implementarea activităților în cadrul proiectului de înregistrare și evaluare funciară, derulat în perioada 2019-2023 în baza acordului de finanțare dintre Republica Moldova și Asociația Internațională pentru Dezvoltare, semnat și ratificat de Parlamentul Republicii Moldova la 8 noiembrie 2018. Obiectivul acestui proiect este de a îmbunătăți calitatea și transparența sistemului de administrare funciară și a sistemului de evaluare în Republica Moldova. Statul Republica Moldova și-a asumat angajamentul de a înregistra și evalua bunurile imobile încă din anii 2000. Acest obiectiv, din păcate, până în moment a rămas nerealizat. Din această cauză, administrațiile publice locale înregistrează venituri ratate. După unele estimări, această sumă depășește cifra de 20 de miliarde pentru întreaga această perioadă. Tergiversarea și neimplementarea în termeni a obiectivelor care au fost marcate în acest proiect pune sub mare semn de întrebare procesul de fortificare a capacităților și de consolidare a autonomiei fiscale locale, de crearea pieței locale de capital, dar și a capacității de împrumut a autorităților publice locale pentru dezvoltarea serviciilor publice locale. Din câte am reușit să înțelegem noi din materialele pe care ni le-ați expediat, proiectul este cu mai multe restanțe pe domeniul de realizare a obiectivelor și acest lucru afectează în modul cel mai direct implementarea reformelor în administrația publică locală. În cele ce urmează, voi ruga reprezentanții entităților responsabile de implementarea proiectului să ne prezinte informația și viziunea cu privire la realizarea obiectivelor proiectului, care sunt succesele, insuccesele, riscurile, dar și soluțiile pe care dumneavoastră le-ați identificat sau alte aspecte cheie care ar permite la implementarea în termenii stabiliți a acestui proiect. Avem colegi care s-au conectat prin platforma Zoom și vor participa online la audierea de astăzi. Am o singură rugăminte: în momentul în care vorbitorii discută în sală, să aveți microfoanele închise. Atunci când doriți să comunicați sau să puneți întrebări în cadrul audierii, folosim mâna ridicată și atunci noi vom ține cont și de doleanțele dumneavoastră. Vă mulțumesc mult! Reprezentanții, vă ofer cuvântul pentru a prezenta informația. Bună ziua, stimat doamna președinte, stimați membri ai comisiei, mie îmi spune Sergiu Manic și sunt director adjunct la ASP. Cu permisiunea dumneavoastră, eu am să o las pe colega mea, Angela Matkov, care este șef al departamentului cadastru, să prezinte materialele că pregătite și ulterior suntem la dispoziția dumneavoastră să răspundem la întrebări. Stimată doamnă președinte, onorată audiență, îmi numesc Angela Matkov, sunt șeful departamentului cadastru din cadrul Agenției Servicii Publice. Agenția Servicii Publice, conform acordului de finanțare, este agenția de implementare a proiectului dat și poartă responsabilitate pentru implementarea proiectului parcursul perioadei care ați menționat, 2019-2023. Deci, pe lângă faptul că deja a fost informată audiența despre faptul că acordul a fost semnat între Republica Moldova și între Agenție de Dezvoltare Internațională la 17 septembrie 2018. Vreau să comunic că proiectul dat este cu un buget total de 30,1 milioane de euro și este structurat pe patru componente de bază care urmează să asigure realizarea obiectivelor stabilitele proiectului. Deci,
în primul rând este vorba despre înregistrarea primară a tuturor bunurilor care au rămas în afara sistemului de cadastru după anul 2009, când a fost încheiat primul proiect de cadastru, și la fel identificarea și înregistrarea tuturor bunurilor proprietate publică, care până acum a fost practic neexecutat în perioadele anterioare. Componenta B este componenta de reevaluare a bunurilor imobile în scopul impozitării și de evaluare a celor care nu au fost supuse evaluării în perioada anilor 2004-2011. Componenta C a proiectului ține de îmbunătățirea sistemului de administrare funciară în general, ceea ce presupune atât cadrul normativ, cât și sistemele informaționale care vin să susțină procesul de acces la datele spațiale, procesul de gestionare a datelor spațiale, precum și unele servicii digitale care urmează a fi inițiate acum pentru a susține procesele de tranzacții pe piața imobiliară. Și componenta D ține de sporirea capacităților instituționale atât la nivel de autorități publice locale, cât și la nivel de autorități publice centrale care sunt implicate în procesul de management a terenurilor, dar și componenta de studiu a impactului social care are proiectul ăsta asupra populației, deoarece este un proiect care afectează fiecare cetățean din comunitățile în care se desfășoară aceste lucrări. Deci, componenta A, care constituie 15,3 milioane de euro din total bugetul proiectului, este divizat în trei categorii mari. Lucrările cadastrale în cele 487 localități care au fost în afara sistemului de cadastru până acum. Ori asta înseamnă aproximativ 700.000 de bunuri imobile care sunt în intravilanul localităților și în extravilan, grădini. Subcomponenta 2, delimitarea și registrarea celor 300.000 de terenuri estimativ proprietate publică care există pe teritoriul țării și care se află în afara sistemului de cadastru. Ori asta pot să vă spun că mai mult de 70% din terenurile proprietate publică a statului sau unităților administrativ-teritoriale sunt în afara sistemului de cadastru. Și subcomponenta 3 ține de îmbunătățirea calității datelor, de corectarea acelor erori care au fost admise în procesul de atribuire a terenurilor în proprietate privată și care constituie impedimente pentru implementarea proiectului, deoarece pe motivul lipsei planului cadastral sau pe motivul lipsei suprapunerii terenurilor este imposibil de a merge mai departe cu delimitarea proprietății publice. Deci, după datele estimative ale Agenției Servicii Publice, sunt 250.000 de terenuri care au asemenea probleme și care urmează a fi corectate în procesul implementării proiectului. Pe componenta B, cu bugetul total de 5 milioane de euro, sunt în desfășurare lucrările de reevaluare a bunurilor imobile care au fost supuse evaluării în perioada 2004-2011. Ori astea sunt bunurile imobile din localitățile urbane, bunurile imobile cu destinație comercială și industrială. Urmează să fie supuse evaluării pentru prima dată bunurile imobile din localitățile rurale, este vorba de casele de locuit, de aceleași grădini, de terenurile cu destinație agricolă și bunurile imobile care au o destinație specială sau sunt mai puțin prezente pe piața imobiliară, este vorba de bunurile proprietate publică. La fel, componenta B prevede și îmbunătățirea cadrului metodologic și infrastructurii pentru asigurarea exercitării profesiei de evaluator și pentru dezvoltarea pieței serviciilor de evaluare. Componenta C a proiectului ține de dezvoltarea, în mare parte, dezvoltarea sistemelor informaționale care susțin procesul de înregistrare a bunurilor imobile, inclusiv crearea a două servicii și a două sisteme noi. Este vorba despre tranzacția electronică sau automatizarea schimbului de date între notarul public și între organele cadastrale teritoriale, astfel ca interacțiunea să fie nesimțită de fapt de către cetățean și să fie automatizată. La fel privește și digitizarea arhivei cadastrale, ceea ce ar permite pe viitor accesul publicului mai larg la documentația cadastrală și crearea registrului de obiecte de infrastructură tehnico-edilitară. Și sub componenta numărul 3 acest proiect este dezvoltarea infrastructurii naționale date spațiale integrate cu portalul Inspire a Uniunii Europene și ține de asigurarea de fapt accesului larg la datele spațiale care se conțin astăzi în sectorul public în Republica Moldova. Pe componenta D, prevăzut, după cum spuneam, două subcomponente care țin de sporirea capacității autorităților publice locale și centrale implicate în administrarea funciară și programele care țin de informarea masivă a populației și studiul de impact sociologic și studiul satisfacției solicitanților de servicii cadastrale.
Cei ce țin realizarea proiectului, ea se desfășoară sub supravegherea Consiliului de Administrare a proiectului, care este prezidat de Cancelarea de Stat și din care fac parte Agenția Relații Funciare și Cadastru, care este în cadrul proiectului Agenție de Sprijin pentru două subcomponente, evaluarea bunurilor imobile și infrastructura națională de date spațiale. La fel participă Agenția Proprietății Publice, care este Agenție de Sprijin pentru activitățile de delimitare, și Agenția Servicii Publice în calitate de agenție de implementare. Pe lângă aceasta este Ministerul Agriculturii, Dezvoltării Regionale și a Mediului, Ministerul Finanțelor, Ministerul Justiției și toate autoritățile publice locale fiind reprezentate de CALM. Dacă să vorbim... Natalia, spate... Dacă este să ne referim la componenta A, care ține de înregistrarea bunurilor imobile, proprietate publică și proprietate privată, noi am intrat în proiect în anul 2019, când a fost declarat valabil acest acord de finanțare în ianuarie 2019, cu 487 localități care erau în afara sistemului de cadastru, 700.000 de bunuri proprietate privată neregistrate, aproximativ 300.000 de bunuri proprietate publică neregistrate și aproximativ 4 milioane de bunuri imobile neevaluate în scopul impozitării. În această schemă vedeți repartizarea teritorială de la culorile cele mai întunecate, acolo unde acoperirea cadastrală era mai în lipsă, mai mult de 40%, deci în raionul Florești, în raionul Drochia, Dândușeni, Ocneț, Sabriceni, acoperirea destul de slabă a fost cadastru. Erau localități, mai mult de 50% localități fără de cadastru. Și o situație mai favorabilă în zona de sud a țării, cu unde în primul proiect de cadastru s-a reușit în mare parte înregistrarea bunurilor imobile. Deci vreau să menționez că în toate orașele a fost efectuată înregistrarea în perioada până în anul 2009 și au rămas preponderent localitățile rurale care nu au intrat în procesul de cadastrare. Noi am început lucrările pe prima componentă chiar cu anul 2019, pornind un proiect pilot în raionul Ocnița, și acum am să explic de ce proiect pilot, fiindcă ne-am propus în acest proiect să schimbăm și metodologia și abordarea față de executarea lucrărilor cadastrale, deoarece, într-adevăr, Republica Moldova timp de 20 de ani nu a reușit să asigure acoperirea cadastrală integrală a teritoriului, ori nouă ne rămânea în 5 ani de zile să facem ceea ce n-a fost nici în primul proiect de cadastru. Deci vreau să spun că în primul proiect de cadastru obiectivul a fost de jumătate de milion de bunuri imobile să fie registrate în 5 ani. S-a reușit o performanță mai mare grație proiectului USAID Pământ, atunci când în mare parte titlurile au fost eliberate prin programul Pământ. Ori acum, în proiectul ăsta de 5 ani de zile, noi ne-am propus ambițios 700.000 de bunuri proprietate privată să fie înregistrate. Pe lângă aceasta, în premieră, inclusiv și pentru regiunea Europei și Asiei Centrale, să fie delimitată proprietatea publică a statului. Și proiectul din Ocnița, proiectul pilot, a fost pentru a revedea abordarea, deci pentru a merge folosind toate cele aturi care până acum Moldova le-a obținut în domeniul cartografierii, în domeniul sistemelor geoinformaționale, pentru a minimiza lucrările la fața locului și pentru a folosi de plin toate cele investiții care le-am făcut până acum în sistemele geoinformaționale. Deci, în Ocnița am început lucrările în anul 2019. În anul 2020 au fost semnate contractele pentru lucrările din Iedineț. Am licitat tot raionul, deci este completamente toate lucrările se execută acum în raionul Iedineț. Și parcursul anului 2021 deja au fost licitate toate raioanele, s-au petrecut licitații în toate raioanele, practic până în partea de centru a țării. Am să mă refer puțin la lucrările de corectare a erorilor, care sunt la fel în premieră executat la așa scară largă în cadrul proiectului ăsta. Deci noi avem în țară 250.000 de erori identificate de Agenția Servicii Publice, din care 107.000, deci practic 40% din toate erori, sunt cu drepturi înregistrate și cu lipsă de planuri cadastrale unde care arată clar care este amplasamentul obiectului dat și care este reprezentarea grafică acestui obiect. În mare parte sunt titlurile eliberate în cadrul proiectului USAID Pământ. Deci după planul de activitate a proiectului, care se bazează pe două programe de stat, primul programul de stat de creare a cadastrului în anul 2020-2023 și programul de stat de delimitare a proprietății publice pentru anul 2019-2023, noi în perioada
până în anul 2021 am reușit să pornim lucrările în toată zona din nord și în zona centrală a țării. Deci Ocneța, Iedeneț, Briceni, Soroca, Bălți, Florești, Tândușeni, Drochia, Fălești, Glodeni, Orhei, Sângerei, Șoldănești și Strășeni. Pentru o parte din raioane nu s-a reușit licitarea întregului volum de lucrări, deci doar pentru anumite localități am contractat lucrările. Motivele au fost variate. De la lipsă de oferte din partea companiilor care participă pentru unele localități și până la lipsă totală de oferte pentru tot raionul. Vreau să menționez că din start ne-am pornit cu proiectul pentru încurajarea companiilor locale să participe aceste lucrări, fiindcă totuși cadastru este nu doar măsurare propriu-zisă, cât este comunicarea cu primăriile, este comunicarea cu cetățenii, de identificare a proprietarilor. Și, din păcate, capacitățile companiilor locale s-au devenit a fi deja epuizate la al treilea an al proiectului, ceea ce ne-a făcut pe noi să ne orientăm spre licitațiile internaționale și spre încercarea de a găsi resurse necesare pe piețele internaționale, astfel că în luna august 2021 a fost pentru prima dată lansată licitația internațională, data de limita cărei expiră acum pe data de 20 octombrie, ca să vedem care o să fie rezultatele. Deci, practic, prin inițierea licitațiilor în toate raioanele despre care am vorbit mai sus, noi ne-am înscris în planul de activitate a Guvernului până în anul 2021 de a iniția lucrările și până sfârșitul anului ne-a rămas încă raionul Criuleni, Dubăsari, Ungheni, care o să intre acum în aceste activități. Pentru anul 2022 ne rămâne partea de sud al țării, dar cum am menționat și la început, acoperirea cadastrală este mult mai bună, mare parte sudul este acoperit la 87% cu cadastru pentru proprietățile private, deci marea parte a lucrărilor o să fie pentru delimitare și corectare de erori. Concomitent cu implementarea activităților și contractarea lucrărilor, noi am reușit să reexaminăm cadrul normativ, să ajustăm cadrul normativ rigorilor zilei de astăzi, deci a fost modificată legea cadastrului bunurilor imobile prin prisma soluționării problemelor care se confruntă autoritățile publice locale, s-au confruntat autoritățile publice locale în proiectele anterioare. Se soluționează problema terenurilor abandonate, care nu pot fi găsiți proprietari, deci astfel că APL-urile vor putea deveni proprietari provizorii pentru 10 ani de zile, dacă nu se prezintă proprietarul pentru a-și reclama drepturile și ulterior devine proprietar cu drepturi depline. Se soluționează problema pe cale legală deja a surplusului de terenuri, care a fost un impediment destul de mare în cadrul primului proiect de cadastru, atunci când s-a ajuns până la niște decizii absolut neinspirate de a intra în coproprietate, în procente, cu titularii privați. Deci acum este o normă foarte clară care permite autorității publice locale să aloce terenurile care sunt în surplus pentru proprietarii privați. Și la fel alte nuanțe care țin de organizarea procesului de lucru. La fel a fost aprobat regulamentul cu privire la modul de efectuare a licitării primare masive prin hotărârea de guvern 1030 actualizată în redacția anului 2020 și regulamentul privind corectarea erorilor comise în procesul de atribuire a proprietății private. La situația de astăzi, noi deja pentru raionul Ocneța am început înregistrarea bunurilor imobile, proprietate privată în a treia localitate. Da, e adevărat că inițial eram mult mai optimiști de a avea lucrările executate în 10, 11, 12 luni pentru un singur raion. S-a adeverit a fi de mai lungă durată, pe motivul iarăși cât de bine pregătită este primăria, fiindcă noi ne-am ciocnit cu faptul că nici documente de atribuire a terenurilor în proprietate nu existau în primărie, arhivele nu există în mare parte. Sau sunt documente făcute pe ultima 100 de metri care tot trebuie să treacă o verificare dacă corect se reconstituie documentele inițiale de atribuire în proprietatea terenurilor. Și la fel, impedimente sunt pe linia delimitării. Asta merge mai greu, dar noi învățăm făcând lucruri, de fapt, fiindcă vreau să menționez că până în prezent toate proiectele mari de limitare practic se terminau destul de complicat din lipsa cadrului normativ adecvat, din cauza lipsii metodologiei, din cauza lipsii cunoștințelor autorităților publice centrale, în unele cazuri cum să procedeze cu identificarea terenurilor publice. Și deja avem și primele rezultate la fel pe Ocneța și pe Iedeneț când am ajuns până în pragul de verificare a materialelor care au fost pregătite de către companii. La fel vreau să zic pe delimitare, pentru companiile private este și o premieră, fiindcă până în anul 2019, efectiv, companiile private nu erau admise pentru executarea acestor lucrări. Au început să învețe
practic lucrând în proiectul nostru. Odată cu aprobarea legii 29 din 2018 a fost liberalizată această piață, iar însăși reglementările normative, cum se face lucrarea de limitare, a fost prin aprobarea hotărârii de guvern 63 din 2019, care descrie modul de efectuare a delimitării. La componenta B, vreau să menționez că este divizată în două părți, deci cu reevaluarea bunurilor imobile în scopul impozitării pentru acele categorii de bunuri care au fost evaluate în 2004-2011. Sunt bunurile imobile cu destinație rezidențială din orașe, este vorba de obiectele comerciale și industriale, este vorba despre loturile pomicole și construcțiile de pe ele și la fel garajele pentru transport individual. Deci aici am pornit cu revizuirea rezultatelor evaluării făcute anterior și acum suntem la etapa de validare a modelului de evaluare pentru apartamente. Pentru anul 2022 este preconizată, activitățile deja au început în anul 2021, dar rezultatele urmează a fi livrate în anul 2022. Se preconizează reevaluarea bunurilor imobile comerciale și industriale în toate localitățile pe teritoriul țării, indiferent este rural sau urban. Și la fel am avut propunerea de a revizui planul pentru a iniția mai devreme decât a fost inițial planificat în proiect, să inițiem evaluarea primară a bunurilor imobile din localitățile rurale. Asta înseamnă că, având în vedere codul fiscal, deschide ușa pentru primării de a decide singur când încep să aplice noua metodă de evaluare a bunurilor imobile și impozitare pe valoarea de piață a bunurilor imobile, să fim pregătiți cu metodologia de evaluare pentru zonele rurale și să fim pregătiți cu rezultatele pentru cele sate în care deja cadastru a fost făcut. În acest sens vreau să menționez că capacitățile umane pe teritoriul Republicii Moldova, din păcate, s-au epuizat la capitolul evaluare, deci atât Agenția Relații Funciare și Cadastru, care este autoritatea publică centrală de specialitate, cât și în departamentul cadastru, nu există resurse umane suficiente pentru a elabora modele de evaluare conform standardelor internaționale. Noi acum suntem la etapa de contractare a serviciilor a doi specialiști internaționali care o să vie să consolideze echipa evaluatorilor, să transmită cunoștințele și astfel o să putem să punem accent mai mult și pe elaborarea de metodologii pentru evaluarea bunurilor imobile în localitățile rurale. Și pentru anul 2023 ne rămâne evaluarea primară a bunurilor cu destinație specială sau aici intră și cele proprietate publică, cât și continuarea evaluării bunurilor imobile în localitățile rurale. De ce este întins pe o lungă perioadă? Fiindcă înregistrarea bunurilor imobile este o precondiție pentru a efectua lucrările de evaluare. Până nu identificăm bunurile imobile, caracteristicile lor tehnice, nu putem proceda sau merge mai departe cu evaluarea. La modificarea cadrului normativ relevant componente B, vreau să menționez cele două regulamente care au fost elaborate în această perioadă, regulamentul de evaluare a bunurilor imobile și de reevaluare a bunurilor imobile, aprobate prin hotărâri de guvern la sfârșitul anului 2020, precum și având în vedere că proiectul ține și de suportul îmbunătățirii infrastructurii, activității de evaluare în general, a fost elaborat regulamentul privind la certificarea specialiștilor în domeniul evaluării cu concursul consultanților care au fost angajați în cadrul proiectului. Pe componenta C, consolidarea sistemului de administrare funciară, este o componentă care activitățile căruia sunt lăsate pentru ultimii 2 ani a proiectului, de fapt. Deci ele vin în suportul obiectivul principal de a registra bunurile imobile și de a face evaluarea lor. Și aici sunt două componente de bază. Deci prima este îmbunătățirea sistemelor de înregistrare a bunurilor imobile și dezvoltarea altor sisteme care vin susție încestețile societății și mediul de afaceri în domeniul cadastrului. Noi acum suntem la etapa de contractare a specialiștilor care vor pune sarcina tehnică pentru dezvoltarea acestor sisteme informaționale și aici vorbesc despre registrul obiectelor de infrastructură tehnică utilitară. Licitația a fost finalizată practic până trecută cu evaluarea experților și dezvoltarea sistemului informațional tranzacție electronică care, cum spuneam, urmează să automatizeze procesul de comunicare între oficiul notarial și între organele cadastrale teritoriale, astfel ca cetățenii să nu poartă documente între aceste două instituții. Și la fel suntem la etapa de coordonare a căitului de sarcini cu Banca Mondială.
O subcomponentă, această componentă a proiectului este digitizarea documentației din arhiva cadastrală, deci noi ne-am propus să digitizăm toate actele pentru a fi disponibile atât participanților pe piața imobiliară care au dreptul să acceseze informația dată, dar și către autoritățile publice care au necesitate de a consulta documentația cadastrală. Și pentru această perioadă proiectului, deci ne-am contractat servicii conform planului pentru digitizarea a 18 arhive cadastrale teritoriale din cele 31 care urmează să fie supuse digitizării. Deci, diferența, 13 oficii cadastrale vor fi lansate licitațiile în anul viitor, conform planului proiectului. Da. Următoarea subcomponentă pe componenta C este dezvoltarea infrastructurii naționale de date spațiale, care este subcomponentă implementată cu sprijinul Agenției Relații Funciare și Cadastru. Și aici avem două obiective principale. Este vorba despre dezvoltarea geoportalului național, deschiderea ofertelor a avut loc săptămâna trecută, săptămâna aceasta, de fapt, 15 octombrie, și la fel dezvoltarea standardelor naționale de date spațiale. Cred că mai multe detalii la acest subiect o să vă relatez Agenția Relații Funciare și Cadastru despre importanța și activitățile care sunt preconizate. Este o componentă care se desfășoară în colaborare și cu alți donatori care are Agenția Relații Funciare și Cadastru, deoarece este un board a donatorilor, este atât Uniunea Europeană, legată Norvegiei, este USAID-ul care lucrează pe dimensiunea aceasta cu Agenția Relații Funciare și Cadastru și este suportul din partea Băncii Mondiale pentru realizarea celor subproiecte mai mari care necesită investiții mai semnificativă. Pe componenta D este componenta de consolidare a capacității, în care până în prezent, deci noi am reușit instruirea reprezentanților din 478 de primării, acum de noi pornim lucrările, ne trecem cu instruirile referitor la documentația cadastrală, corectare de erori, modul în care se face delimitarea. La fel, sunt niște inputuri mai mici, deja participări la conferințe internaționale care sunt destinate pentru agențiile de suport, de sprijin în cadrul proiectului și atelierul de lucru național care s-a desfășurat în februarie 2020. Referitor la impactul social, spuneam că proiectul are un impact asupra populației și afectează practic fiecare comunitate, fiecare familie, fiecare gospodărie din comunitate. Noi acum suntem în desfășurarea sondajului de opinie a beneficiarilor serviciilor cadastrale pentru a vedea acele goluri sau lipsuri care mai sunt în reacția noastră ca instituție față de necesitățile beneficiarilor de servicii și rezultatele acestui sondaj la nivel național vor fi puse la baza îmbunătățirii strategiei de prestare a serviciilor de cadastru în Republica Moldova. Referitor la situația financiară, este, dacă este vizibil, da. Deci este, a fost prezentată nota informativă situația financiară a proiectului la data de 30 septembrie 2021. Dacă o să vedem după asimilarea mijloacelor din creditul dat, este destul de redus asimilarea, suntem la 3% din total bugetul proiectului contractat. Deci vreau să menționez un lucru. Conform strategiei de implementare a proiectului, marea parte a lucrărilor sunt lucrări de cadastru. Și în lucrările de cadastru noi avem la bază principiul de unei securități financiare, de fapt. Sunt lucrări de lungă durată, e adevărat, deci, cum spuneam, noi inițiam 11 luni, la început s-a divergit, sunt contracte care deja durează de 18 luni. Deci, pentru a nu supune un risc financiar, mijloacele care sunt din credit, în condițiile contractuale este indicat că achitarea se face la finalizare, deci atunci când se prezintă actele cadastrale deja aprobate de către consiliile sau de către comisia de delimitare, dacă este vorba de delimitare. Asta ne permite să ținem control asupra utilizării resurselor financiare. Vreau să vă spun că din total mijloace, este valorificat, dar din total mijloace care sunt subcontractate astăzi, deci noi avem subcontractate în contractele de cadastru, avem peste 3 milioane de euro deja subcontractate. Și marea parte a lucrărilor care au fost preconizate pentru anul acesta, noi acum suntem deja în intrare de materiale la cadastru, destul de intensiv și trimestrul 4 o să fie o verificare destul de mare a mijloacelor financiare. Asta a fost tot ce am vrut să vă comunic succint pe proiect, ca să am mult timp pentru discuții. Vă mulțumesc foarte mult. Da, și eu vă mulțumesc, doamna Macov. Colegii, vă rog să închideți microfoanele, cei care sunteți pe platforma Zoom. Da, vă mulțumesc.
cineva din colegi are microfonul inclus. Deci continuăm din colegi, cine? Cadastru, da? Agenția Relații Funciare și Cadastru, poftim. Da, mulțumesc. Grigoran Ștefan, director general adjunct, Agenția Relații Funciare și Cadastru. În primul rând, mulțumesc pentru invitație și organizarea acestei ședințe, deoarece proiectul care se discută astăzi are o foarte mare pentru cetățenii Republicii Moldova. Știm foarte bine cum a derulat primul proiect de cadastru și la o perioadă de timp a fost stopat și foarte bine că s-a început lucrările pentru registrarea și evaluarea funciară în celelalte localități a Republicii Moldova care deja nu au fost început aceste lucrări cadastrale. Totuși, agenția este responsabilă și de elaborarea politici pe domeniul respectiv, cum s-a menționat și doamna Matcova, deci pentru buna desfășurare și implementarea acestui proiect a fost necesar, la, în primul rând, să fie ajustate și modificate unele acte normative. Deci, cum s-a menționat, a fost modificată legea cadastrului bunurilor imobile, care a fost documentul de bază și este documentul de bază privire la lucrările cadastrale. Deci a fost elaborat ușor de hotărâri de guvern, privire la corectarea erorilor, în primul rând delimitarea proprietății publice, a fost adoptat regulamentul respectiv, hotărârea 63. Apoi regulamentul cu privire la corectarea erorilor, care este o componentă tot a acestui proiect și, într-adevăr, și necesită o reglementare de punct de vedere juridică aceste proceduri, deci guvernul a aprobat hotărârea 137, apoi și la componenta evaluare, deci a fost deci ce ține de componenta și conform acordului, deci RFC este sfârșit pe două componente în acest proiect, componenta de evaluare și revaluarea bunului mobil scop repozitării și componenta C3 de susținere infrastructurii naționale de date spațiale. Deci, la referitor la componenta B, deci totuși a fost un lucru pentru bună implementare acestei componente, a fost aprobată hotărârea Guvernului numărul 427 în noiembrie 2020 privire anume la aprobarea regulamentului cu privire la evaluarea bunului mobil scop repozitării și regulamentul cu privire la reevaluarea bunului mobil scop repozitării. Deci această regulament conține două anexe, deci primul și al doilea regulament. Deci primul, în principiu, prezintă o variantă actualizată a descrierii procesului de evaluare în scopul repozitării. A doilea, deci documentul este un document principal nou, care cuprinde noțiuni de bază, descrierea procedurii de evaluare generală a bunurilor imobile, care se efectuează odată la trei ani și, într-adevăr, care este o procedură deja fixată și în titlul 6 a codului fiscal. Deci ceva s-a hotărât, pentru că anegeția e mult, o perioadă de timp îndelungată a trebuit ca să elaborăm acest document, dar în orice caz, cu ajutorul colegilor, Ministerul de Finanță, Agenției Servicii Publice, documentul a fost aprobat. Deci, pe componenta B, practic, doamna Matcova a menționat unele momente, dar vreau să mai adaug că, anume, scopul, deci, bună implementare și aderarea acestui componente este angajarea consultanților locali și internaționali. Deci, pe această perioadă s-a făcut deci, termen de referință pentru angajarea acestor consultanți. Crederea nu, pe toate, n-am putut să găsim acele persoane care să fie angajate în această activitate și există goluri la perioada de date. Lucrăm în această direcție, deci acum se efectuează o nouă selectare a acestor persoane pentru a fi totuși angajate persoane respective de specialitate. Păreri de rău, nu avem în Republică evaluatori care să dorească să lucreze în acest proiect. Pe parcurs a fost elaborat formă tip a raportului privind analiza pieței imobiliare, deci aceste rapoarte privind piața diferitor categorii de bunuri imobili urmează a fi prezentate către Ministerul de Finanță pentru luarea deciziilor privind politica fiscală.
A fost elaborată forma tip a raportului cu privire la modele de evaluare elaborate pentru fiecare categorie de bunuri mobile. Noi, practic, permanent, săptămânal, nu că săptămânal, dar zi la zi, deci doamna Buzu, fiind responsabilă din cadrul agenției pe această componentă, lucrează cu consultanții și cu colegi de la Departamentul de Cadastru la Agenția Serviciilor Publice, pentru elaborarea acestor modele. Acum se organizează discuțiile privind conceptele elaborării modelului de evaluare, și anume se lucrează asupra modelului de evaluare apartamentului în orașul Chișinău, în scopul impozitării, care este elaborat conceptul de elaborare modelului de evaluare a terenului în orașul Chișinău. Deci se lucrează pe acest subiect. În cadrul proiectului se prevede și dezvoltarea infrastructurii lucrării de evaluare a bunurilor mobile, deci agenția recent a finalizat elaborarea termenului de referință, deci caietul de sarcini pentru elaborarea unui document tehnic, deci se referă la colegii indicilor compostați și valori de reconstruire a clădirilor și eficiilor din Republica Moldova. La componenta C3, deci se referă la susținerea infrastructurii naționale în date spațiale, deci este o componentă care are în componenta sa două subcomponente principale, deci crearea geoportalului național și integrarea acesta cu geoportalul european Inspire. Deci a fost elaborat proiectul de sarcină, contribuția proiectului Twinning, vreau să menționez că paralel noi derulăm și câteva proiecte care au tangență la acest proiect și cu alți donatori, cum este Uniunea Europeană. Avem proiect Twinning care deja s-a început anul trecut pe dezvoltarea infrastructurii naționale de date spațiale. Se lucrează cu Agenția de Cadastru din Norvegia, deci pe privitor la elaborarea hărților lineare pentru dezvoltarea durabilă. Deci este un proiect binevenit și care derulează cu succes și avem un proiect cu GIS local care este susținut de către USAID. Deci, anume și la recomandarea băncii mondiale, deci s-a făcut o consiliu coordonator ca aceste lucrări să nu se dubleze în cadrul proiectului băncii mondiale. Și anume, în primul rând, să folosim prioritar, deci susținerea financiară din partea donatorului, care mai puțin bani să cheltuim din cadrul proiectului băncii mondiale, deoarece proiectul băncii mondiale este un proiect de credit. A doua recomandare ce se referă la dezvoltarea standardelor pentru infrastructura națională de spațială. Vreau să spun că pentru crearea geoportalului deja au avut și deschiderea ofertelor dată de 15 octombrie săptămâna trecută. Deci acum se prevede procedura de evaluare și desemnarea câștigătorilor acestor oferte. Și pentru dezvoltarea standardelor, deci tot deja s-a finalizat procedura de achiziție, data 13 octombrie a avut loc deschiderea ofertelor și vom procede la lucrările de evaluare și desemnarea ofertantului. Trei lezmele lucrează la crearea planului de afaceri pentru infrastructură, ridicarea capacităților infrastructurii naționale de spațiale și implementarea cadrului strategic integrat de informații și geospațiale, deci care ne ajută să nu apasă, iar să nu facem acele dubări, care este susținută de către ONU și Banca Mondială și sperăm că și consultanții care ne consultă pe această direcție este binevenită, pentru că să avem rezultatele pozitive la implementarea acestui proiect. Mulțumesc, că atât am vrut să vă informez, dacă colegii mei au ceva să adauge. Da, ok. Da, sunt Olga Buzu, Agenția Relației Funciare și Cadastru, Serviciul Evaluarea Bunurilor Mobile. Deci, doamna Matkov, domnul Ștefan Crigan au menționat deja despre, au raportat despre unele rezultate în domeniul evaluării și reevaluării bunurilor mobile. Noi, ca agenție de sprijin, noi asigurăm
crearea cadrului normativ pentru implementarea componenței BM și, practic, documentul de bază fiind hotărârea Guvernului 827 cu regulamentele privind reevaluarea și evaluarea bunurilor imobile. În aceste documente este descris conceptual tehnologia, toate etapele de efectuare, evaluări și reevaluări. De asemenea, noi, din nou, la nivelul metodologic, la nivelul conceptual, elaborăm misiunile, obiectivele, chiar și planurile concrete pentru fiecare consultant internațional, consultanții locali. Săptămânal participăm în ședințe de follow-up, de monitorizare a activităților proiectului. Consider că partea importantă a activității noastre este participarea la discuțiile pe marginea elaborărilor modelelor de evaluare. Deci, spre regret, niciun model nu este finalizat, dar sperăm că în viitorul apropiat să fie prezentat și pentru discuții publice modelul de evaluare a apartamentelor în orașul Chișinău și puțin mai târziu în alte orașe Republicii Moldova. Deci, eu aș vrea să menționez două probleme cu care noi ne întâlnim. Problema a fost deja menționată acum, problema resurselor umane. Deci, spre regret, a avut loc pierderea memoriei instituționale. Deci, noi cândva, 10 ani, 15 ani în urmă, am implementat primul proiect de cadastru, am implementat prima evaluare masivă în scopul impozitării. În prezent au venit alți persoane, au fost angajați alți consultanți care, practic, se încep din nou toate aceste activități. Spre regret, la noi în țară nu a fost posibil chiar și organizarea instruirii în domeniul elaborării modelelor de evaluare, lucru foarte important, punctul de pornire, să spunem așa, în evaluarea și reevaluare. Deci, acum se întreprind măsurile, se angajează, este anunțat concurs pentru angajarea consultanților internaționale, inclusiv să prevedă și cursuri de instruire pentru specialiști locali. Dar aici, spre regret, constatăm că toate riscurile care au fost teoretic posibile la etapa elaborării proiectului dat, ele s-au implementat. Adică noi ne-am întâlnit riscurile acestea în realitate. Și încă un moment eu aș vrea să menționez. Proiectul acesta, el a avut început și are sfârșit în anul 2023. Noi rămânem cu rezultatele proiectului și trebuie să gândim despre continuitatea, ce va fi în viitor, deoarece reevaluarea urmează să fie fiecare 3 ani, conform actelor normative. Apar problemele noi și, desigur, noi așteptăm de la acest proiect, de la consultanții care străini care sunt angajați, consultanții locali, elaborarea tehnologiilor, standardelor, normelor de timp, care va rămâne pe viitor pentru următoarele generațiile, să spunem așa, care se pot fi implementate și peste 5 ani și peste 10 ani și să nu inventăm aceeași roată permanent. Deci eu consider scopul proiectului constă nu numai în efectuarea lucrărilor care sunt acum actuale, dar și pentru crearea continuității pe viitor. Mulțumesc! Da, mulțumim mult! Agenția Proprietății. Bună ziua, mă numesc Ilara Natalia, sunt șefa Direcției Administrarea Bunurilor Imobile și Relații Funciare din cadrul Agenției Proprietății Publice. Agenția Proprietății Publice, ca copartener pe dimensiunea delimitării, aș vrea să menționez că pe parcursul anilor 2019-2020
a realizat inventarierea integrală a tuturor bunurilor amplasate pe teritoriul a 13 raioane, în special Ucnița, Briceni, Tunușeni, Soroca, Florești, Fălești, Drochea, Rășcani, Glodeni, Sângerei, municipiul Bălți și Ietiniț, respectiv asigurând perfectarea actelor de către autoritățile publice centrale ale statului și instituții subordonate acestora și autoritățile publice locale de nivelul 1 și 2 cu remiterea acestor acte în adresa Agenției Servicii Publice pentru demararea propriu-zis a lucrărilor de delimitare, fiind selectați executanții de lucrări și demarate procedurile de executare a lucrărilor respective. Astfel menționez că pe regiunea Nord, în procesul de inventariere au fost atestate că statul deține 13.847 de bunuri imobile proprietate publică, dintre care 9.690 terenuri, 3.870 construcții, 258 de încăperi izolate, 13 segmente de râuri, 25 construcții speciale. Datele respective sunt relevate în rapoartele privind datele prezentate către autoritățile publice centrale ale statului, instituțiile publice, societățile pe acțiuni cu cota integrală a statului și întreprinderile de stat, fiind plasate pe site-ul Agenției Proprietății Publice, ele pot fi vizualizate. De asemenea, pe parcursul perioadei respective au fost emise 211 ordine cu privire la instituirea comisiilor de delimitare, în special pe teritoriile raioanelor Ocnița, Ediniț, Drochea, Briceni, Dodușeni, Florești, Râșcani, Florești, municipiul Bălți. De asemenea, în anul 2020, într-o executare a punctului 14 din programul de stat, Agenția Proprietății Publice a inițiat procedura de inventariere a bunurilor imobile proprietate publică a statului, autorităților publice locale de nivelul 1 și 2, amplasate și pe teritoriul municipiului Chișinău, raioanelor Călăraș, Nisporeni, Orhei, Ungheni, Strășeni, Telenieci și Oldănești, respectiv fiind expediate pe poștă electronică și pe poștă fizic la 568 de instituții, autorități, întreprinderi de stat și societăți pe acțiuni cu cota integrală a statului, circulare prin care s-a solicitat prezentarea dispozițiilor de desemnare a membrilor în comisiile de delimitare și de inițiere a procedurii de perfectare a listelor, a actelor de inventariere și a proiectelor listelor cu remitere în adresa Agenției Proprietății Publice, care ulterior, iarăși pe parcursul suplinirii și parcursul, adică prezentării informații corelate și integrate, se expediază către Agenția Servicii Publice. Totodată aș vrea să menționăm că pe parcursul colectării informații, într-o asigurare a inventarierii, ne-am ciocnit cu un șir de probleme legate de unele autorități publice centrale, ca Apele Moldovei, ca Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, care, de fapt, din corespondența care am avut-o și din problematica ridicată, au invocat că au lipsă de personal în domeniu pentru a asigura prezentarea informației la timp, elocvente, în modul corespunzător. De asemenea, pe parcursul derulării propriu-zise de executarea lucrărilor de delimitare pe raionul Ocnița, iarăși am atestat că Agenția Apele Moldovei de fapt nu prezintă informația, adică dosarele care s-au remis la coordonare nu se coordonează în timp și se tergiversează din consilierul, chiar și nu au personal suficient pentru a asigura procedura de verificare și coordonare a dosarelor date. În acest aspect, Agenția Proprietății Publice a demarat ședințe cu Apele Moldovei și cu Ministerul Agriculturii, că atunci se subordona către Ministerul Agriculturii. În special, la ultima ședință, fiind sesizat și guvernul, de fapt s-a ajuns la un numitor comun că Agenția Apelor Moldovei vor contracta servicii adiționale de selectare a unor specialiști în domeniu care ar avea capacitatea să-i ajute să deblocheze situația respectivă cu dosarele de delimitare. Aceeași situație se atestă și la Ministerul Educației, Culturii și Cercetări, acum divizat în două ministerii, care iarăși e problematic, care chiar nu au o direcție specializată în domeniu și care contractează serviciile unii singuri persoane pe dimensiunea dată, care fizic nu se isprăvește cu volumul respectiv de lucru și informații care urmează să fie prezentat. Ce aș vrea să menționez, că în anul 2021, pe lângă cele raportate, agenția a inițiat și procedura de inventariere și pe alte raioane, pe Ialoveni, Criuleni, Dubăsari, Anenenoi, Basarabeasca, Taraclie, Cahul, Hâncești, Cantemire, Zina și Sângerei. Am făcut-o din considerentul pentru a reuși să colectăm informațiile când se va ajunge la procedura propriu-zisă de selectare, noi deja să fim gata cu informația dată. Totodată menționăm că, deși majoritatea lucrărilor sunt executate din sursele Băncii Mondiale prin intermediul
agenții servicii publice. Avem două raioane, Sângerei și Rezina, care de fapt au fost inițiate lucrările în anul 2017-2018 prin intermediul Agenției Relații Funciare și Cadastru. În 2019-2020, deși am solicitat mijloace financiare de la bugetul de stat, nu au fost alocate. Am reușit în anul 2021 și de fapt merge vorba de proprietatea statului și proprietatea unității administrative teritoriale de nivelul 2, unde practic noi am obținut toată informația corespunzătoare și am demarat din sursele bugetare finalizarea lucrărilor respective pentru stat, pentru unități administrative de nivelul 2. Acum se execută lucrările de către întreprinderi stat IPOT, care suntem pe ultima sută de metri într-o ajustare a actelor care au fost executate, dar n-au fost reușite la momentul acela să fie înregistrate în modul corespunzător, adică bunurile. De asemenea, pe parcursul perioadei ne ciocnim și cu diverse probleme legate de aspectul legal, imperfecțiunea aspectului legal. De fapt, agenția nu are capacitatea de a elabora politici de stat în domeniu, însă am fost sesizați și chiar și în procesul de delimitare am atestat, adică problematica ce ține de criteriile clare de delimitare a terenurilor fondului apelor. De asemenea, ce ține de criteriile de delimitare a terenurilor aferente pilonilor de tensiune înaltă, ori pilonii de tensiune înaltă nu pot fi calificate ca bunuri imobile conform codului civil respectiv, urmează a fi corelată legea 29 și la capitolul respectiv. Și ce ține de corelarea termenului final de executare a lucrărilor propriu-zise de delimitare. Legea 29, de fapt, instituie termenul final 2022, însă ținând cont de faptul că legea de ratificare a acordului de finanțare cu bancă a fost semnat puțin mai târziu decât legea delimitării, respectiv și termenul final este 2023 și urmează să corelăm termenele respective ca noi să nu avem divergențe în cadrul legal. În paralel, avem nevoie de corelat și termenele care sunt invocate și în programul de delimitare, iarăși de a fi ajustat cu ceea ce avem la moment legat de acordul pe care se realizează proiectul propriu-zis. O problematică ce ține este termenul de delimitare de 5 zile. După părerea noastră, termenul respectiv nu se respectă din considerentul care l-am invocat, adică lipsa de resursă umană pentru a asigura la timp și calitativ, inclusiv lipsa de ingineri cadastrali sau persoane calificate, nu doar din partea autorităților statului, dar și din partea autorităților publice locale, care nu au capacități de a se expune la termen, în termenul ăsta de 5 zile. De asemenea, pe lângă tergiversarea care noi avem, am observat că în procesul de delimitare de fapt nu este o sincronizare a informațiilor care au elaborat diferite autorități, diferite cadastre. Avem cadastru fondului forestier și, de exemplu, cadastru funciar, adică care se realizează. Și nu este o corelare între cadastrele date și un executant de lucrări când face lucrările pe un anumit raion. De fapt, nu are informația deplină că agenția Mulțilva are doar anumite localități unde au terenuri ale fondului civic. Cam asta la general ceea ce am vrut să reinteresez pe aspectul dat. Și, de fapt, a fost o încercare anul trecut de a ceea ce am zis eu cu lacunile legislative, de a le corela într-un proiect de act legislativ, adică a fost inițiativa domnului Slusar, dacă din câte mă șel, respectiv inițiativa dată, nu știu de ce s-a stopat și mai departe, ceea ce am încercat cumva, s-a încercat anul trecut de a debloca situația dată, a rămas în vid. Și ar fi bine totuși până la urmă de preluat inițiativa dată și de deblocat situația pe anumite dimensiuni în aspectul de delimitare. Vă mulțumesc. Cineva din colegi mai dorește să mai adaug ceva la cele care au fost expuse? Colegii noștri de pe platforma Zoom, domnul Iermurache. Doamna președinte, bună dimineața. Da, bună dimineața. Vă prea nu înțeleg care e momentul acesta. Toate subiectele. Chiar scuze, cred că suntem mai mulți. Colegii, deconectăm. Scuze, domnul Iermurache, colegi, deconectăm microfonul. Da, cum? Al meu zlapet pare.
Ok, eu o să încerc să continui, poate reușesc. Eu vreau să vă zic doar că noi am avut recent ședința Comitetului de Supraveghere, în principiu, unde mai mult aceste subiecte au fost discutate. Trebuie să recunoaștem că și la Comitetul de Supraveghere mai multe recomandări și solicitări a venit în acest sens și apreciăm foarte mult și deschiderea comisiei de a avea această ședință pentru a trasa foarte clar sarcinile care trebuie să le realizăm ca să fim siguri că recuperăm în primul rând întârzierile, dar și nu avem devieri de la ceea ce ne-am propus. În rest, suntem deschiși să oferim toate răspunsurile și clarificările necesare în acest sens. Mulțumesc! Da, vă mulțumim, domnul Iermarche. Colegi, cine? Întrebări? Eu. Domnul Jacot, vă rog. Rog să mă lăsați. Bună ziua, Vitalie Jacot. Deci, câteva întrebări la toate subdiviziunile. Deci, o să încep cu Departamentul Cadastru. Deci, o întrebare așa mai simplă. Deci, dumneavoastră ați spus că în multe cazuri vă confruntați cu problema că nu există, știu eu, documentare care poate fi digitalizată, deci nu există arhive la multe subdiviziuni. Cum procedați în cazul ăsta? Cred că ar trebui să concretizez puțin. Eu mă refeream, când vorbeam de lucrările cadastrale pentru înregistrarea proprietății private, eu mă refeream la lipsa documentației în autoritățile publice locale, prin care au fost atribuite terenurile în proprietate. Și mă refeream inclusiv și la digitizarea arhivei cadastrale, dar care se află în organele cadastrale teritoriale. Deci cred că aveți în vedere ceea ce se înțeles. De ATL-uri mai mult. Da? Am înțeles. Adică nu e un vid total de Vidul ăsta există în unele autorități publice locale. De exemplu, ei nu pot găsi deciziile prin care au fost atribuite în proprietate în anii 90 până în anul 2000 terenurile către cetățeni. Sau nu au niște scheme prin care am putea să identificăm unde se află grădinile din extravilan. Deci eu știu că undeva pe deal acolo are Putăriesc sau cartierul Cutare are niște grădini, dar cum sunt amplasate ele? Care sunt ordinea amplasării? Care este configurația terenului care cândva au fost atribuite în proprietate? Asta nu este și acum în multe cazuri, nu zic în toate, dar în multe cazuri companiile reconstituie acele documente care urmau să fie păstrate la primărie. Am înțeles. Adică există un proces deja. Da, este un proces. Este un proces, da. A doua întrebare este și la dumneavoastră și la colegii din Agenția Cadastru, fiindcă cam este o mențiune în paralel. Deci dumneavoastră v-ați referit la epuizarea resurselor financiare, eventual contractarea la doi experți internaționali. Nu prea am înțeles. Deci este epuizat resursul pe care îl acordă departamentul dumneavoastră și dumneavoastră nu mai aveți resurse pentru, știu eu, eventual, contractarea, efectuarea la careva lucrări, ele trebuie prelucrate aici în interior. Deci, iată, resursul pe care îl aveți, el acoperă acele posibilități sau este nevoie ceva din exterior? Și eventual după aia am să extind un pic întrebarea la dumneavoastră. Dacă o să-mi permiteți, eu m-am referit la resursa umană, nu financiară. Pentru moment, slavă Domnului, avem bani suficienți, da. Deci la compartimentul A, unde este vorba de înregistrarea proprietății, m-am referit la epuizarea capacităților companiilor locale de piața locală, adică companiile moldovenești, de a asimila volumele care noi acum le expunem pe piață. Ce s-a întâmplat, de fapt, în ultimii 3 ani de zile, noi am distorsionat piața serviciilor cadastrale prin proiectul dat. În ce mod? Până acum așa cerere mare n-a existat niciodată. Deci lucrările finanțate din buget n-au existat masiv, n-au existat practic din anii 2008 când s-a finalizat primul proiect de cadastru. Toate investițiile făcute din bugetul de stat parcursul aceștilor ultimii 15 ani au fost destul de modeste. Unele cu succes, altele cu mai puțin succes, dar acum pe piața serviciilor cadastrale noi am aruncat o ofertă foarte mare de resursă umană, de companii, și nu toate companiile moldovenești au fost în stare să corespundă criteriilor pentru a participa la licitațiile organizate după regulile băncii mondiale, și aici mă refer la un capital anumit oficial, o cifră de afaceri oficială, fiind companiile de cadastru sunt companii mici, de regulă. Până acum au fost companii mici.
Și iată, chiar acum noi avem contractate pentru aceste 13 raioane de care vorbeam, circa 438 de localități în care se desfășoară lucrări de cadaș de delimitare, noi avem contractate 11 companii, deci în care o companie este românească, venite pe participant la licitația națională, dar companie românească, 10 companii locale, dintre care, de fapt, 9 companii care participă de nume propriu și o asociere de 3 companii. Noi acum, între timp, ne învățăm inclusiv piața lucrărilor cadastrale să ne asociem, să lucrăm în asociație, ceea ce poate mai puțin a fost relevant până acum. La fel m-am referit la resursele umane instituționale, la compartimentul B, la evaluare. Am spus că la fel lipsește, doamna Buzu a menționat că pe perioada asta de cât n-au fost finanțările din bugetul de stat, destul de lungă perioadă, s-a erodat capitalul uman. Deci oamenii au plecat din motive naturale și au schimbat locul de muncă, au plecat în concedii de maternitate și niciodată n-au fost exces de oameni în acest domeniu. Și pentru ca să recuperăm, de fapt, nici nu atât cunoștințele trecute, dar să fim în pas cu cerințele zilei de astăzi sau standardele internaționale de evaluare, noi am recurs la ultimul apel, de fapt, de a aduce 2 consultanți internaționali din America pentru a veni și de a ne învăța, deci pentru a transfera cunoștințele, capitalul uman, de a dezvolta aici în Moldova. Înțeles. Dar există vreun risc ca să nu reușim asimilarea, adică ducerea la bun sfârșit a proiectului respectiv, anume din cauza respectivă? Eu n-aș vrea să fiu extrem de optimist, să spun că nu există riscuri, ele vor fi tot timpul, dar este capacitatea noastră de gestionare riscurile date și pot să vă spun că, exemplu, rămân sigură, confidentă că o să reușim prin faptul că o să tragem consultanții străini, fiindcă în anul 2004, când a fost făcută prima evaluare a bunurilor imobile, lucrau 2 oameni și un consultant străin. Și au reușit să facă lucrul ăsta pentru toată țara. Deci e vorba doar de concentrare cu capacității. Au mai căzut mai mulți lucruri, mai mulți factori negativi care au influențat capacitatea Departamentului de Cadastru de a veni în forță de plină de a implementa proiectul. Nu cred că sunt relevanți acum să discutăm despre asta, dar noi când am planificat proiectul ăsta, îl planificam puțin în altă componență și în altă configurație. Între timp au fost niște schimbări, care la fel, vrei nu vrei, influențează decurgerea normală a proiectului. Pentru Agenția Cadastru, deci iarăși referitor la cadre, dumneavoastră ați menționat că există o problemă cu memoria instituțională. Dar deci s-a schimbat așa de radical, deci tot stafful sau care problema? Memoria instituțională constă în acest, inclusiv și în acest fapt că noi suntem acum adică la etapa când conștientizăm rezultatele reformei organelor publice centrale. Când Agenția Relației Funciare și Cadastru până la anul 2017 a avut în subordonare, a fost verticală organelor cadastrale, deci în subordonare întreprinderea de stat cadastru cu filialele, oficiile cadastrale teritoriale, în prezent noi suntem divizați în 2 părți. Agenția Relației Funciare și Cadastru rămâne cu elaborarea politicilor, adică doar teoretic, da? Departament, întreprinderea de stat cadastru, fostă întreprinderea puternică, cu resursele umane. Deci ea a devenit partea componentă a Agenției Servicii Publice. Puțin s-a schimbat și adică nu există acum această verticalitate, nu există instituțională, am în vedere. Doar rămân legăturile, să spunem așa, între aceste 2 instituții, legăturile tehnologice. Noi elaborăm metodologia, proiectele acțiilor normative, împreună cu Departamentul Cadastru, deci discutăm. Dar implementarea, deci tot urmează să fie coordonat. Implementarea rămâne după Departamentul Cadastru, după serviciile cadastrale teritoriale, care au suferit schimbări anume în ceea ce privește capitalul uman. Eu am avut în vedere pierderea, problemele cu capitalul uman, având în vedere nivelul specialiștilor cheie, acelor care va elabora metodologii, care va elabora modelele de evaluare. Și aici, într-adevăr, sunt necesare cadre unice, care combină și cunoștințe teoretice, și experiența, pregătirea respectivă, inclusiv, așa mă rânsușesc, ca cunoașterea limbilor
internaționale, cunoașterea limbii engleze la perfecție. Angajăm specialiști internaționali americani. Da? Cum de cum lucrat? Dacă specialiștii noștri, deci, sau traducător la fiecare consultant internațional trebuie să fie aici, tot, chiar și la momentul acesta, sunt probleme. Am înțeles. Dar, spre regret. Dacă îmi permiteți încă o întrebare, fiindcă am vrut la Agenție Proprietate Publică să o adresez, dar dumneavoastră v-ați referit cu elaborarea politicilor, doar cu ASP-ul colaborați, cu APP-ul nu? Noi, nu, în ceea ce privește evaluarea, noi conlucrăm cu ASP, dar de fapt politica, elaborarea politicilor în domeniul evaluării acum este atribuția Ministerului de Finanțe. Bine, fiindcă, conform reformei. Fiindcă de existență, știu eu, inițiativa este legislative, auzisem anterior, dar ceea ce ați menționat dumneavoastră că nu aveți capacitate, competență de a elabora politici, noi am vrea măcar la nivel de idei. Deci, bine. APP-ul e doar o instituție care e abilitată de a implementa politicile statului și nu are... Și nu are atribuții de asigurare a elaborării politicilor în domeniu. Și atunci când merge vorba de careva lacune legale sau careva norme care ar urma să fie modificate, e foarte greu să identifice autoritatea care ar putea să promoveze un proiect de genul ăsta. Și aici ar trebui o regulă, o claritate de făcut în actele normative, totuși cui se atribuie atribuția dată de elaborarea politicilor în domeniu delimitării. Nu este, nu, claritate, este, nu este o claritate. Nu este o claritate de a trebui, deci nu e greu de a face, da? Dar noi nu putem atribui deci obligativitatea de a elabora politici în domeniul respectiv cuiva din afară. Adică tot dumneavoastră ar trebui să veniți cu ideea asta. Nu? Noi cu ideile venim, adică ce ține de aspectele unde sunt problematică și o sesizăm în proces de delimitare, adică sesizăm organele abilitate care, după părerea noastră, au competențe de elaborare. Chiar okay, și cu aceleași adică... criterii de delimitare cu fondul apelor, în urma discuțiilor care le-am avut cu Agenția Apel Moldovei, cu doamna secretar de stat, adică am convenit ca numea ei cumva proiectul ăsta care a fost ca inițiativă să-l reia încă o dată, să vedem ce facem cu el, ce aspecte merge, că îl promovează ministerul, că... pentru că arde proiectul, ar trebui să găsim niște criterii clare ca să nu fie o problemă în procesul de limitare între stat și autoritățile publice locale nivelul 1 și 2. Exact. Da, mulțumesc, domnul Jacot. Domnul Frunze. Da, mulțumesc. Întrebarea nu se referă către Agenția Proprietăți Publice și Agenția Funciară și Cadastru. În ultima perioadă am văzut o colaborare foarte bună între Agenția Proprietăți Publice și Agenția Funciară și Cadastru, citire de înregistrarea bunurilor vorbe a autorităților publice locale și, bineînțeles, Agenția Proprietăți Publice, într-un fel să nu spun abuziv, dar mai puțin transparent, au preluat dreptul asupra multor terenuri din cadrul autorităților publice locale și, bineînțeles, primitorii netransparenti, cunoaștem cu toții care au fost situația și au fost vânduți sau au fost străinate prin alte metode. Eu vreau să spun că este necesar să elaborăm un mecanism prin care să constatăm unele terenuri care au fost preluate de autorități publice locale, mai puțin transparent, inclusiv la... Doamna președinte, îmi cer scuze, dacă e posibil, domnul Frunze, să conecteze microfonul, pentru că noi cei de pe online o... Mulțumesc. Dacă ar fi posibil ca autoritățile publice locale să beneficieze de dreptul de a-și revindica bunurile, adică imobili, terenuri sau construcții, care, după părerea noastră, au fost preluate abuziv și nu au posibilitate să-și exercite dreptul asupra acestor bunuri, fiindcă autoritățile publice locale cunosc mai bine cum este necesar să fie administrate aceste bunuri și, bineînțeles, comunitatea locală este în drept să își exercite drepturile de proprietate asupra acestor bunuri și dreptul de folosință. Dacă în cadrul acestui proiect este prevăzut acest moment și la înregistrarea bunurilor proprietate publică, este inclus și proprietatea administrației publice locale, fiindcă este o diferență între asemenea gen de proprietate. Și ca să știm, fiindcă noi am avut cu colegii mai multe discuții pe baza mai multor proiecte de legi, chiar și ce ține de construcții neautorizate în zonele, în spațiile verzi, și este imposibil, fiindcă multe terenuri administrației publice locale nu sunt delimitate, nu sunt înregistrate și este imposibil să delimitezi hotarul acestor zone verzi și, iarăși, este o problemă la nivel de comunități locale.
Da, eu aș răspund la întrebarea noastră. Haideți așa, o retrospectivă istorică a cadrului legal. Când merge vorba de preluare abuzivă, dumneavoastră probabil vă referiți la modificările care au avut loc la redacția articolului 57 din legea cadastrului până în redacția anului 2004, unde la înregistrare masivă toate bunurile proprietatea statului când se înregistrau terenurile, se înregistrau după Republica Moldova. Ulterior, modificările care au survenit, fie se înregistrau după statul Republica Moldova, fie după autoritatea publică locală la înregistrare masivă. Problema dată ca să fie deblocată, adică până la urmă să găsi soluții în legea delimitării 29 din 2018. Unii în articolul 17, articolul 23 din legea respectivă s-a revenit la formula că acolo unde deja sunt înregistrate după Republica Moldova sau după autoritatea publică locală terenuri, fără existența documentelor de drept, ele se supun din nou delimitării și înregistrării în modul corespunzător conform criteriilor invocate în lege. Adică, autoritatea publică locală, chiar și dacă avem terenuri înregistrate după statul Republica Moldova, dar statul la înregistrare masivă nu a deținut documentele respective, se supun delimitării în modul corespunzător și determină proprietarul și se înregistrează în urma delimitării dependență cine, adică cui aparține obiectul respectiv, conform criteriilor. Cam asta ceea ce am vrut să zic eu. Da. Sperendul de proprietate publică, dar proprietatea administrației publice locale. Pentru că delimitare și înregistrare sunt chestii, probleme enorme la nivel local. Încă o dată, vă rog. Dacă permiteți, eu îmi completez aici. Deci, în proiectul nostru este prevăzută proprietatea publică a statului și autorităților publice locale. Yes. Noi facem concomitent lucrul ăsta, da. Statul, unitatea administrativ teritorială nivelul 1 și nivelul 2. Dar 3, adică supuse de proprietății. Nu am primit răspuns. Este un obiectiv ca să putem întoarce înapoi autorităților publici locale unele terenuri sau unele bunuri imobile, de exemplu, construcții. Pentru că chiar cunoaștem cazuri, milești mici, zona unde a fost cariera pentru extrageri, acolo au fost înregistrate, și nu de mult, în 2018-2019, terenuri în proprietatea statului Republicii Moldova, terenuri care sunt în folosință unor agenți economici care beneficiază dreptul de proprietate asupra construcțiilor. Adică, într-un fel, s-a preluat și terenul de sub construcție și tot. Merge vorba de întreprindere de stat, cariera, milești mici, e o întreprindere de stat în proces de insolvabilitate, conform criteriilor din articolul 7 din legea 29, terenurile unde sunt amplasate întreprinderi de stat sunt catalogate ca terenuri proprietatea statului. Și indiferent de fapt că s-a sechestrat cândva niște bunuri de către inspectoratul fiscal și au fost vândute la licitație, terenul rămâne până la urmă proprietatea statului, după criteriul care este invocat în articolul 7. Și adică nu, întrebarea nu prea am înțeles-o. Poate detalii ceva la întrebarea noastră, respectiv vă livrăm o informație exhaustivă la acest subiect, dacă aveți nevoie. Mulțumesc, domnul Frunză. Domnul Fordui, porniți microfonul. Bună ziua, doamna președinte, stimați colegi, eu sper că mă aud, mă auziți? Da. Da, foarte bine. În primul rând, eu de asemenea vreau să salut faptul că această temă a devenit o temă de discuție într-un format mai larg. Și mi se pare că este foarte important că noi cu toții să atragem atenție la această problemă. Vreau să vă spun de la bun început, noi considerăm la Congresul Autorităților Locale că soluționarea acestei probleme, tot ce înseamnă de evaluare, înregistrare, delimitare a bunurilor imobile, reprezintă de fapt una din problemele fundamentale și a viitorului administrației publice locale, pentru că știm foarte bine că în toate țările civilizate anume bunurile imobile constituie principală valoare, să spunem așa, și economic, și financiară, și socială, dacă doriți, a administrație publice locale. Un fundament chiar a autonomiei locale, despre care noi discutăm foarte mult. În acest context vreau să atrag atenția asupra unui aspect care mi se pare că este foarte important. De ce se discută în ultimul timp? Se vorbește foarte mult despre faptul că nu se reușește. Nu se reușește cu activitățile proiectului, că se vorbește deja despre amânare, despre noi termene de implementare acestui proiect. Noi înțelegem complexitatea acestei problematici, dar ce aș vrea să atrag atenție?
Astăzi, doamna președinte, chiar în discursul său de la bun început, a menționat faptul că cât au pierdut autoritățile publice locale și comunități locale din plan al dezvoltării locale, eu aș zice așa, nu numai financiar, dar tot ce s-a pierdut financiar, dacă e vorba cu adevărat, aceste miliarde de lei pierdute din cauza că statul, autoritățile centrale nu și-au realizat cândva această funcție importantă de a asigura acest proces de evaluare, de înregistrare, de limitare. Deci, puteți să vă echipiți cât e de importantă această problematică, ce surse. Noi stăm și cerșim bani din diferite părți pentru proiecte mici, mai mari, mai puțini, pentru contribuții pentru proiecte, dar uitați-vă câte resurse noi pur și simplu în domeniul acesta am irosit. Și în acest context, eu, doamna președinte, cred că ar fi fost util foarte mult ca aici, la această ședință, să participe și reprezentanții Ministerului Finanțelor, pentru că, din câte înțeleg, că ei tot au anumite atribuții în domeniul acesta și, dacă nu mă greșesc, ei răspund chiar de domeniul politicilor, dacă e adevărat, în domeniul înregistrării, probabil, sau evaluării. Și ar fi fost foarte bine, dar principala idee care eu vreau să o înaintez, dacă noi totuși, iar o înaintez deoarece aș vrea să beneficiez foarte mult de faptul că aici sunt prezenți și reprezentanții cancelarii de stat și toți, practic, toți actorii importanți. Deci, dacă noi totuși ajungem să discutăm despre careva prelungiri sau amânări de implementare a acestui proiect, Am fi vrut foarte mult ca guvernul sau autoritățile care cer această prelungire sau doresc această prelungire să vină cu anumite măsuri care să permită cel puțin pe perioada aceasta de prelungire să permită autorităților locale totuși să încerce să descurce și am în vedere să poată folosi anumite metode care să permită evaluarea, inclusiv evaluarea bunurilor imobile, pe perioada respectivă. Noi, știți eu ce am în vedere? Noi erau mai multe modalități de a asigura acest instrument pentru autoritățile publice locale. Precum, de exemplu, același indice de evaluare a unor bunuri imobile care n-au fost ajustate în 1997. Sau era altă modalitate, este prin intermediul acestor comisii care oferă codul funciar, codul fiscal, care oferea administrația publică locală și nu știu cum unii colegi au încercat să folosească această metodă de evaluare pentru a crește baza fiscală locală. Deci, în acest context, solicitarea noastră este și noi o să încercăm să insistăm pe acest fapt, să toți actorii interesați în acest domeniu să se așeze și să vină cu aceste soluții. Nu numai să mai tărăgânăm încă vreo 3, 4, 5 ani, cine știe că câți ani, și situația, toate problemele care au fost menționate și doamna președinte, să rămână nesoluționată. Pentru că, repet, noi vedem, vedem o sursă importantă de, eu știu, de soluționarea unor probleme a administrației publice locale, ce țin de dezvoltare. În rest, vă doresc succes și sănătate. Mulțumim, domnul Vârdui, din colegi. Domnul Morcov. Mulțumim, doamna președinte. Eu am să încerc să continui logica gândului al domnului Frunză și al domnului Furdui, adresat întrebarea către APP. Deci, domnul Frunză nu a avut în vedere, probabil, înregistrarea arbitrară Republica Moldova. Domnul Frunză a avut în vedere modificarea hotărârii Guvernului 351 din 2005, prin care, în mod unilateral, bunurile proprietate a unităților administrativ-teritoriale erau incluse în această hotărâre de guvern și ulterior înregistrate cu drept de proprietate în registrul bunurilor mobile. Domnul Frunză a avut în vedere hotărârea de guvern prin care și-a atribuit APP-ul mai multe proprietăți fără să aibă documente justificative, fără să fie demonstrat
apartenența acestui bun după natura sa sau după lege. Domnul Frunză probabil a avut în vedere acțiunile abuzive a Agenției Proprietății Publice, inclusiv prin implicare la mai multe acte normative, de exemplu, preluarea dreptului de moștenire vacantă asupra bunurilor proprietate pe teritoriul unităților administrative teritoriale. Și probabil aici trebuie să vedem cine a fost autorul acestor modificări, ce treabă are Agenția Proprietății Publice cu bunurile, moștenirea cărora a rămas vacant sau bunurile fără stăpân. Pentru că logica actului normativ și prevederilor codului civil au fost să treacă în proprietatea statului, iar unitățile administrativ-teritoriale nu fac parte din alt stat decât din Republica Moldova. Sunt un alt nivel de administrare public. Și autoritățile publice locale au mai multe responsabilități pus pe capul lor de stat, fără să fie acoperire financiară, și în condițiile în care se preiau toate bunurile, nu este clar cum se transmit aceste obligații fără nicio acoperire. Și eu vă spun despre ce este vorba. Este vorba că autoritățile publice locale sunt obligați să asigure, de exemplu, judecătorii cu spațiu locativ, dacă este. Sunt obligați să asigure polițiștii. Și da, suntem de acord. Probabil acești specialiști trebuie să fie asigurați cu spațiu. În același timp, mai multe autorități publice locale, în lipsa acestor reglementări și transferarea bunurilor care degradează în timp, de fapt sunt nevoite să identifice terenuri noi pentru dezvoltarea localității, în timp ce mai mult de jumătate de localitate pur și simplu stă în paragină. Iar noi, din contul terenurilor agricole, care este recunoscut una ca și cea mai importantă resursă a statului Republica Moldova, facem casă de locuit. Dacă să revenim la... dacă îmi permiți, domnul președinte, să continuăm gând și pe urmă transmit înapoi colegilor. Dacă să revenim la evaluare, eu un pic n-am înțeles. Pentru că s-a făcut trimitere la modificările la legea 1056 cu privire la punerea în aplicare a titlului 6 a codului fiscal. Dar, într-adevăr, în această prevedere s-au inclus niște modificări care permit autorități, comisiilor din cadrul autorităților publice locale să estimeze costurile, însă în baza valorilor de inventariere. Corect, eu spun, domnul Buz. Deci, aceste valori se calculează în baza indicelor comasați ai valorii de inventariere, care au rămas la nivelul minus 97. Atunci, ce le-am permis noi acestor comisii? Practic nimic. Corect? Pentru că ultima aprobare a fost prin hotărârea sau ordinul Ministerului Finanțelor 156 din 1997. Alte actualizări, acești indici nu au suportat. Deci, aceasta fiind spus, fără nicio indexare a acestui cost la situația prețurilor la ziua de astăzi, această normă este una nefuncțională. Dacă e să vorbim, că s-a menționat aici, că să permite autorităților publice locale să facă evaluarea la prețul de piață înainte de derularea programului. Deci noi spunem că noi nu avem capacitate la nivel național, nici de cum nu găsim. Iar acei locali cum o să o găsească? Că e foarte interesant. Dacă vorbim de lipsa capacităților umane, eu chiar nu înțeleg. Eu, din cât cunosc, noi avem în Universitatea Tehnică o catedră specializată pe evaluarea bunurilor imobile. Cred că asta nu e noutate pentru nimeni. Tot mai mult că dumneavoastră aveți titlul de onoare de profesor acolo. Deci atunci eu aș vrea să înțeleg în ce măsură proiectul s-a preocupat să implice în acest proces mediul academic. În ce măsură o identifica, pentru că să spunem acum, după 2 ani, că aceste probleme sunt noi, mie mi se pare un pic, aceste riscuri și aceste probleme erau clare de la începutul acestui proiect. Deci rolul managementului acestui proiect era să identifice aceste riscuri și să le elimine. Eu cel puțin așa văd managementul, poate eu greșesc. Dar ca să nu monopolizez cumva
Dacă aveți replică la asta, poftim. Răspunsul la replică. Cine răspunde? Da, vă rog. Nu, spate că nu e vorba de replică, e vorba doar de informare corectă, dar vreau să încep cu un singur lucru. Nu știu de unde s-a pus pe tablă acum solicitarea de extindere a proiectului. Eu mă uit asta în discursul domnului Furdui, eu aud asta în discursul domnului Morcov și pentru mine este destul de straniu, fiindcă vă spun cu toată responsabilitatea. Doamna Matkov, noi am văzut asta în materiale pe care dumneavoastră ni le-ați expediat. Acolo scrie proiectul durează până în 2024. Eu chiar găsesc chiar da, până în 2024, Păi asta e, dacă proiectul e din 2019-2023, finalizare în 2024. Noi de asta și am vorbit despre extindere. Poate e o eroare, nu știu. Asta și vreau să precizez, că este vorba despre durata de implementare activă a proiectului. Deci acolo unde noi planificăm toate lucrările să fie executate, să fie inițiate, pornite toate lucrările, 2019-2023, conform acordului de finanțare, care a fost ratificat prin legea 240, este indicat că data limită de închidere a proiectului este iunie 2024. La moment, da, noi examinăm diferite ipoteze, ce facem, deși a fost informație pe componenta care e de bază componenta pentru noi, că noi ținem pasul cu lansarea lucrărilor, încercăm să gestionăm riscurile care există și la moment nu se discută oficial despre extinderea proiectului. Da, mulțumesc și acum doar atunci pe... Domnul Alexandru, mersi mult de întrebări. Eu, în primul rând, citind de 351, aș vrea puțin să reinterez aspectul legal, că este articolul 8 din legea 121, unde de competență autorităților publice centrale ține gestionarea patrimoniului din ramurile respective și, din păcate, din fericire, probabil, ci ține de construcții și bunuri imobile amplasate pe terenuri, continuă în continuare aceste ministere să le administreze. Iar APP-ul nu are tangență la moment la modificarea 351, chiar și dacă au fost făcute niște ajustări la 351, au fost făcute pe aspectele informațiilor care au fost solicitate de unele ministere care aveau patrimoniu de genul respectiv. O informație detaliată la subiectul dat, că nu mă înșel, a fost prezentată de direcția de profil, că nu reprezint direcția dată pentru a mă expune excert. Dacă dumneavoastră ridicați încă o dată întrebarea dată, îmi rog colega din direcția dată să vă pregătească o informație exhaustivă pe toate proiectele de modificări la 351, când au fost generate și care au fost anotația proiectelor respective. 2. Ce ține de moștenire vacantă, din păcate, iarăși menționez că noi nu avem abilități de a elabora politici de stat în domeniu. Politica dată o duce Ministerul Finanțelor, modificările respective în cadrul legal ce ține de moștenirile date a fost făcut de Ministerul Finanțelor și nu avem noi tangență cu cadrul legal care a fost elaborat în aspectul dat. Da, noi suntem, prin nefericire, suntem incluși în aspectul că Ministerul Finanțelor, după ce elaborează actele de sechestru, le înaintează Agenției Proprietății Publice pentru a le lua la evidență și a le deține exhaustiv, dar credeți-mă că nu suntem nici noi fericiți pentru că testăm situații unde te duci într-un sat și trăiește un moșuleț care de fapt a decedat bunica, adică mama, soția a decedat, el nu este căsătorit și urmează statul să preia construcția respectivă. Am vorbit la subiectul dat și cu colegii din cadrul APP-ului, unde urma să sesizăm și Guvernul și Ministerul Finanțelor că există o problemă la nivelul dat, care într-adevăr pentru noi nu este ok. Asta e ce aici pe segmentul dat. Doamna... Olga Buzu, referitor la întrebarea domnului Furdui și domnului Morcov cu privire la evaluarea, așa înțeleg că evaluarea bunurilor imobile în localitățile rurale mai mult. Aceasta este problema cheia. Noi cunoaștem și am văzut din discursul domnului Matkov astăzi că nu toate obiecții din categoria aceasta sunt înregistrate. Respectiv, cu unele abateri de la codul fiscal în vigoare, într-adevăr putem merge pe ideea că în acele sate în care este totalmente finalizată înregistrarea caselor de locuit, poate fi inițiată evaluarea bunurilor imobile. Evaluarea bunurilor imobile. Totodată, în cadrul normativ, în codul fiscal, este articolul 279, în care este prevăzut un aliniat, îmi pare că aliniatul, nu știu, 6 sau 5, care permite autorităților publice locale, la inițiativa lor, de a iniția lucrările de evaluare a bunurilor imobile în scopul impozitării, cu condiția că ei participă
în colectarea datelor, da? Și deci finanțează aceste lucrări. Ideea cu care deci propusă de domnul Furdui de a modifica puțin, de a actualiza cadrul normativ din anul 1997, asta este un document tehnic, tabelele cu costul construcției, într-adevăr posibil poate fi implementate, dar aici eu ca specialist sunt n-aș recomanda să mergem pe calea aceasta, deoarece aceste normative cuprind informația doar privind costul producției sau prețul de construcție. Și dacă noi actualizăm reșit din creșterea prețurilor pe ziua de astăzi, noi o să determinăm, este ușor de făcut lucrul acesta, dar noi o să găsim prețul de cost de construcție pentru ziua de astăzi. Dar prețul de cost de construcție și valoarea de piață sunt două lucruri diferite, mai ales în sate. Prețul de cost poate fi de 3-4 ori mai mare decât valoarea de piață. Și aici noi riscăm că nu o să fie just. Absolut. De aceea noi am ieșit cu propunere. Noi am propus, a fost o scrisoare cu ideea aceasta de la Ministerul Finanțelor și noi am propus, pentru totuși, fiind optimiști, și având încrederea în proiectul, în ceea ce promite doamna coordonatorul proiectului, dacă proiectul va fi finalizat în următorii 2 ani, pentru acești 2 ani, de modificat legea 1056, legea privind punerea în acțiune a titlului 6 a codului fiscal, în care este vorba despre perioada de tranziție, cum noi evaluăm bunurile imobile și impozităm în perioada de tranziție. Acolo este stabilită o singură cotă a impozitului pentru casele în sate, cota impozitului 0,1% de la valoare. Totodată, codul fiscal pentru această categorie de bunuri imobile, dar în orașe, stabilește diapazon de la până la. Deci cota maximă fiind 0,4%. Noi propunem să aplicăm acest diapazon de stabilire a cotelor impozitului și pentru localitățile rurale, pentru perioada aceasta de 2 ani. Să nu facem schimbări radicale în abordarea de evaluare, deci să utilizăm doar instrumentele politice fiscale, în speranță că peste 2 ani noi o să avem valorile estimate a caselor de locuit. Îmi pare că cea mai simplă și rațională ieșire. Vă mulțumesc, doamna Buzu. Văd colegii, doamna Vacar Lidia. Doamna Lidia, porniți, vă rog, microfonul. Atunci, doamna Tatiana Turcan, vă rog. Bună ziua! Deci, eu vreau să atrag atenție, astăzi nu s-a vorbit nimic, așa domnul Irmurache ceva a spus în treacăt despre pământurile și toate bunurile abandonate de oameni care au decedat, care sunt pe teritoriu și nu numai. În paragină stau toate bunurile imobile care au fost date lichidatorilor, care se pretinde de acum mai mult de 10 ani. În fiecare localitate sunt așa bunuri imobile care nu sunt înregistrate până acum de lichidatori, nu se plătește impozit funciar, nu se plătește arenda și nu avem nici cui să o înmânăm, fiindcă lichidatorii se ascunde și numai unele intenții a primarilor să facă o evaluare și să poată să le administreze, lichidatorii se gătesc, trag primarii prin instanțe și numai decât până la instanța de vârf niciun primar n-a primit
câștig de cauză. Deci eu vreau să aflu când s-a terminat treaba asta, când s-a pune un termen de lichidare. Spuneți-mi, vă rog, eu am cătat în toate legile și n-am găsit nicăieri termen de lichidare. Poate să fie un termen mai mare de acum de 10 ani de zile. Și lichidatorii am primit răspuns și din partea Ministerului Justiției, că ei au competențe, că ei au... Numai primarul n-are astăzi, numai în afară de obligațiuni, n-are nimic. Asta o întrebare care foarte mult mă interesează. Deci, în afară de aceasta, pământurile și unele pământuri sub construcție, așa mai departe, care sunt abandonate. Noi astăzi, de oameni care au decedat, mai mult de 20 de ani, de 15 ani, nu vin după, și noi nici nu putem să le trecem după primărie. Am trecut instanțele de judecată la prima etapă, la două etapă, la trei etape, dar până astăzi nu avem un act care justifică că bunurile acestea sunt în gestiunea primăriei. Deci eu gândesc că astăzi este o întrebare foarte, foarte acută care trebuie să primim unele întrebări noi primarii care vrem să... Astăzi avem nevoie de... Umblăm cu mâna întinsă, cerem să ne aloce unele bani pentru construcții, pentru orice proiect, dar sunt banii care se alături de noi, dar noi nu avem acces la deși. Mulțumesc! Vă mulțumim, doamna primar. Colegi, cine poate? Doamna Matcov? Da, domn președinte, dacă îmi permiteți, eu cred că subiectul legat de litigiile în care este implicată autoritatea publică locală chiar nu ține de subiectul discuției de astăzi și n-am spus să-mi pronunț, fiindcă fiecare caz litigios este separat, trebuie să examinat și cu careva recomandări generale ar fi periculos să venim. Aici cred că poate și calmul poate da un mână de ajutor, dacă știi cazul concret pe litigiile care vorbea doamna Țurcan. Ce ține? Poftim? Asta e subiectul altului studiu. Ceea ce ține de, ca să răspund iarăși în linii generale, cum a fost și întrebarea adresată, ce se face cu bunurile care sunt, nu pot, sunt animănui, de fapt care sunt în paragină, eu spuneam în prezentarea mea că noi am intervenit cu modificări la legea cadastrului în redacție din octombrie 2020, în care am pus posibilitatea de a registra provizoriu cu drept proprietate a autorității publice locale acele terenuri pentru care nu pot fi identificați proprietarii. Deci asta înseamnă, fiindcă primăriile deseori confundă ce înseamnă că omul nu este, eu știu că el e Matcov Angela, dar e plecat de 40 de ani din sat și eu nu știu cine este el. Și hai că el e teren care nu aparține nimănui, nu e adevărat. Dacă există actul administrativ care spune clar că îi aparține terenul, el nu este nimănui, pur și simplu persoana este plecată din sat sau nu locuiește temporar. Eu vorbeam de cele terenuri care, într-adevăr, noi nu știm cine sunt acești oameni care trebuie să... El e fondul privat, de fapt, dar cine sunt oamenii care trebuie să fie proprietari? Și aici primăria are voie să registreze. Mai mult ca atât, ne-am introdus modificarea legea cadastrului care prevede că în absența proprietarului de iure, deci nu este documentul de drept, sunt posesori care pot fi la fel înregistrați. Așa se soluționează multe cazuri când într-adevăr este decedat sau dispărut proprietarul casei de locuit. Dar acolo stă deja de foarte mulți ani de bună credință o familie și în baza unei adeverințe care se eliberează de primărie, fiind primărie cunoaște cine stă de mulți ani, primărie știe cine plătește impozit, se registrează acest posesor. În ceea ce ține de terenurile care, sau bunurile imobile care sunt fără de moștenitori, eu n-am urmărit ultimele modificări legislației, poate doamna Chilaru poate să mă ajute acum, dar procedura de transmitere în către autoritatea publică locală a celor bunuri care sunt moștenite de stat este clar reglementată de hotărâri de guvern, se face prin hotărâri de guvern. Care guvern a fost modificat? Și nu mai permite Nu, înțeleg, dar ea nu poate fi, deci n-a anulat nimeni prevederea asta că ea poate fi transmisă înapoi la APL de către prin hotărâri de guvern. Doamna Malai, porniți, vă rog, microfonul și... Deci, respectiva hotărâre de guvern a fost modificată și toate prevederile de bunurile imobile din cadrul localităților rurale și orașe era specificat că se transmit după procedura, după ce fiscul intră, da, în proprietate, în calitate, se elibera certificatul de moștenitor, urmau să fie transmise către APL, s-au făcut modificări la respectivul act normativ și acum nu este prevăzut, acum APP-ul, bunurile sunt transmise către
APP. Eu asta am înțeles, dar a fost anulată regula generală prin care se transmite un teren din proprietatea statului, în proprietatea APL-ului, prin hotărâri de guvern? N-a fost anulat în cazul în care există decizia autorității publice locale de solicitare, adică se face hotărâri de guvern și se transmite în proprietatea. Deci înțeleg că este birocratizat prin modificarea asta procedură, dar iarăși este o situație care poate avea ieșiri importante. Dar în mod logic ar fi oportun că atunci când merge vorba de o moștenire vacantă amplasată în teritoriul unei unități administrative teritoriale, bunurile respective să se transmită autorității respective locale. Pentru ce mai facem cercul ăsta vicios care statul și ulterior autorității? Eu doar am explicat o soluție, pentru că noi căutăm tot timpul, chiar și în proiectul de cadastru, noi căutăm soluții intermediare pentru a ajunge la rezultatul final. Deci chiar proiectul nu răspunde de modificările care au fost legislații, dar vreau să vă aduc un exemplu. Corectarea erorilor. E un subiect extrem de dureros pentru primării, fiindcă s-a perindat de zeci de ani de zile și tot timpul scaută vinovieții, dar nu se examinează problema în fond de ce a apărut eroarea asta. Și a fost aprobat hotărâre de guvern 437 în anul 2020, care a dezlegat în multe cazuri mâinile pentru executanții lucrărilor ca să poată să facă lucrul ăsta. Dar acolo este o clauză neinspirată care cum RFC-ul corectează, prin care se solicită acordul în cazul corectării de erori de suprapuneri care nu necesită acordul proprietarului terenului, da, dar numai decât trebuiește acordul titularului grevării. Deci, da, până să modific hotărârea de guvern, noi am fi trebuit, după toată logica nefacerii de nimic, stopăm lucrările. Am zis că nu stopăm lucrările, fiindcă e o idee, într-adevăr, care s-a strecurat, poate neinspirată hotărâre. Mergem mai departe, deci ne acceptăm lucrările companiilor private ca să nu stopăm aceste lucrări, să ajungem pe la bun sfârșit, să nu tergiversăm și cu delimitarea, între timp cât vine hotărârea de guvern modificată deja. Deci se găsește în fiecare situație soluții, dacă da, e complicată, da, e nevoioasă, dar alt scenariu este de a nu face nimic, pur și simplu. Mulțumesc. Și dacă îmi permiteți, doamnă președinte, da, că domnul Morcov spunea de partea de evaluare. Da, prin faptul că în 276 articolul din Codul Fiscal este permis pentru autoritățile publice locale să facă evaluarea, nu înseamnă că forțe proprii domnul Morcov trebuie să o facă. Deci eu și-am schimbat, dacă ați văzut, inclusiv după discuțiile cu dumneavoastră, termenul prin care noi vom elabora metodologia de evaluare a caselor în localitățile rurale. Fiindcă dacă ea va fi aprobată și va trece exact ca și în orașe prin evaluare, toate autoritățile publice locale din localitățile rurale, dacă vor să inițieze impozitarea după nou sistem, n-ar decât să facă. Deci vor primi informații exact cum primesc astăzi prin organele fiscale. Mulțumesc mult! Doamna Matkov, dacă îmi permiteți ca să continuăm tema asta cu evaluare, pentru că după mine e una din cele mai importante până în final, pentru că toate aceste acțiuni trebuie să finalizeze cu evaluarea și să încaseze bugetele locale banii care le revin, de fapt. Eu corect am înțeles că dumneavoastră avem pe masă un model de evaluare elaborat și el e pus în discuție, sau poate eu ceva n-am înțeles. Da, domnul Morcov, eu confirm, noi avem modelul de evaluare pe apartamente, care a fost o variantă finală cu raportul final, mi-e transmis prin poștă electronică săptămâna care a trecut. Asta da, elaborat de către agenție? Sau? Elaborat de către consultantul care este angajat în cadrul proiectului și care a acoperit deci, toate localitățile în care sunt apartamente. Dar cine e consultantul, dacă nu vă spun? Persoană fizică, un lucrător din companie, a fost selectat în baza concursului, e un specialist, eu vreau să spun că de cea mai înaltă calitate care îl cunosc și eu din sectorul privat. Dumneavoastră sunteți de acord cu asta, domnul? Deci, cu ce eu pot să fiu de acord? Nu, cu calitatea specialistului, pentru că aici am modelul. Confirm. Nu știu cum nu vreți să-i pronunțați numele. Domnul Morcov, dacă îmi permiteți să răspund, da. Serghei Hudolei, dacă este nevoie, eu pot spun numele dumnealui. Serghei Hudolei, un băiat tânăr, inspirat, entuziasmat, care pe umerii lui a dus destul de mare volum de... Da, deci eu continuu. Modelul este elaborat. În prezent, modelul urmează a fi discutat în cadrul Departamentului Cadastru împreună cu RFC. Totodată, consultanții internaționali trebuie să facă examinarea nivelului de calitate, corespunderea modelului standardelor internaționale, după indicatori diferiți. După aceasta, modelul să fie prezentat Agenției Relații Funciare și Cadastru pentru organizarea discuțiilor publice cu implicarea a tuturor organelor, organizațiilor, persoanelor cointeresate, în fizic, online. A să afișăm modelul acesta cu toți coeficienți, cu hărțile zonelor valorice,
pe site-ul departamentului ASP, ASP a promis, pe site-ul Agenției Relației Funciare și Cadastru, vom lua în și anume aici, noi sperăm pe susținerea anume dumneavoastră, autorităților publice locale, ca Almului am în vedere, pentru, într-adevăr, discuții critice, ca să găsim avantaje, dezavantaje acestui model, cu eforturile comune să facem modelul acesta cât mai perfect și cât, adică ca să corespunde realității, să spunem așa, să încercăm să calculăm valorile apartamentelor concrete. Și după aceasta modelul să fie aprobat prin ordinul Agenției Relații Funciare și Cadastru și deja va trecem la deja procedura tehnologică. Modulul automatizat de calculare, însuși calcularea valorilor, ea se face foarte, foarte repede. Eu am calculat cândva 15 secunde pe un apartament. Dar asta lucru mecanic, să spunem așa. Principal să avem elaborarea aceasta, modelul care să fie acceptat de toți, inclusiv de autoritățile locale. Da, formula. Da, formula și programul automatizat. Mulțumesc! Mulțumesc, doamna președinte. Eu vreau să o să vin în continuare cu mesajul pe care m-am pornit, să-l transmit și ăsta cred că e un mesaj nu doar din partea mea, ca primar a unei comunități, dar din partea mai mulți primari. Și aici ține de delimitarea proprietăților publice, administrațiilor publice locale și administrațiilor publicilor centrale. Eu, de exemplu, am examinat și am scos din arhivele raionale, din arhivele primăriei, mai multe documente prin care am găsit și diferite hotărâri de guvern, legi, prin care pe toată perioada de ani, de la 1993 până în prezent, statul, guvernul venea cu diferite recomandări către autoritățile publice locale privind fondul forestier, problema care cred că multe primării care o au în teritoriu, este fșâile forestiere, fondul forestier care se află pe teritoriu, dar nu este administrat de autoritățile publice locale. Concret, pe Comuna Lozova noi avem, spre fericire, o bogăție naturală și ceea ce ține de fșâile împădurite, ori păduri, terenuri împădurite. Avem pe teritoriul Comunii Lozova rezervația naturală Codri, care ocupă mai bine de 55% din teritoriul primăriei, din 9300 de hectare la care le are comuna, 5100 și ceva de hectare sunt administrate doar de rezervația naturală Codri. În această instituție, deja după ce își cunosc, au fost efectuate lucrările de măsurare și delimitate. Este deja înregistrat. O altă parte, de peste 300 de hectare de teren sunt administrate, gestionate până la ziua de azi de către Ocolul Silvic Strășeni, Căpriană. Și aici vreau să-i dau dreptate domnului deputat Petru Frunze atunci când s-a referit că o bună parte din proprietățile administrației publice locale au fost abuziv luate de la autoritățile publice locale și netransparent gestionate până la ziua de azi de diferite instituții ale statului. Nu la interpelărilor de mersurile făcute către întreprinderea silvo-sinergetică Strășeni, să prezinte primăriei care au fost documentele care au stat la baza înregistrării fâșiilor împădurite, în ce bază le gestionează. Nu am primit, din păcate, niciun răspuns. Sunt odată la 10 ani aprobate hărțile de amenajare teritoriului care nu sunt coordonate cu
cu administrația publică locală, hotarele din ceea ce cunosc eu, practic odată la 10 ani să extind în teritoriile atât private ale cetățenilor care nu dețin documente și să extind și în teritoriul administrației publice locale. Eu am aici un set care o să-l las spre examinare către comisie. Aici sunt hotărâri, așa cum am spus, scrisori, corespondență, acte prin care s-a transmis încălcând, depășând atribuțiile unei persoane angajate, atunci funcționari de stat. Deci deja comisia o să fac, o să examineze situația detaliat. Cred că această situație se întâmplă și în alte primării. În toată discuția care am avut-o astăzi, eu am auzit și cred că și toți cei prezenți au auzit că după delimitare vor fi apreciate care terenuri sunt, ori să rămână în proprietatea administrației publice locale de nivelul 1 și care și altele, eu nu știu cine o să fie actorii care o să apreciez, vor fi transmise către autoritățile centrale deja. Asta era o întrebare, cine va fi echipa care o să aprecieze cui este o proprietate publică a unei autorități publice și cine o să decide unde o să rămână. În comunitate ori o să fie gestionat în continuare de instituțiile statului la nivel central. Asta e prima întrebare era. Altă întrebare cu prima fază de implementare a măsurărilor masive care au avut loc până în 2008-10. Da? Noi acum mult am discutat despre, ori am auzit discuții despre ce vom face cu evaluările în cadrul proiectului 2019-2023. Nu am auzit nimic despre evaluările efectuate în prima fază proiectului, când acele peste 400 de primării au fost executate măsurările masive, ce schimbări au avut în bugetele administrației publice locale. Din ceea ce cunosc eu, practic, toate primăriile la nivel de țară sunt pe impozitul imobiliar, sunt la același nivel, nu s-a făcut nicio modificare în bugetul primăriilor care au fost evaluate, au fost partea proiectului în prima fază, respectiv nu este nicio diferență în cei care nu au măsurări masive în teritoriu și sunt în proiectul în faza a doua. Cred că aici trebuie să tragem atenție lacunile ori neajunsurile din primul proiect, din primul măsurări și să atragem atenție sporită la ceea ce se va întâmpla în cadrul acestui proiect și nu se extindă, de exemplu, aceste situații ca și în prima fază, 10 ani și nu avem nicio modificare pe bugetele locale. Încă o întrebare referitor la delimitarea terenurilor. Este clar, apele Moldovei, noi acolo nu o să putem face nimic pentru că apele Moldovei și au politica lor. Administrația de stat a drumurilor acolo nu o să putem interveni. Așa cum am spus, trebuie să ne clarificăm cu fondul forestier care nu este măsurat și nu este înregistrat după administrația centrală. Eu cred că trebuie de făcut tot posibil ca aceste fâșii împădurite să rămână la administrația publică locală, pentru că noi suntem actorii principali care implementăm toate politicile statului la nivel local, dar în mare majoritate a cazurilor suntem fără resurse financiare și suntem puși în fața obstacolului de a schimba viața în localitate, dar fără finanță. Și ultima întrebare este cu cotele de pământ care au fost împroprietăriți, oamenii cu cote de teren, care cu regret mulți deja sunt plecați din viață,
aceste terenuri nu au fost moștenite de către nimeni. La încasarea în buget a plății pentru terenurile date, nu putem depista cine sunt urmașii, respectiv înregistrăm pierderi la acumularea impozitelor respective, impozitul funciar, și avem întâmpinăm probleme. Nu știm din cine să luăm bani. Ce prevede proiectul dat în soluționarea acestui conflict după mine? Să vedem cine este mai departe moștenitor. Oricum putem ca primăria pe o perioadă oarecare de timp să intre în posesie, ca să poată transmite acel teren care șă de proprietatea cuiva, ne primită de moștenitor, șă din paragină, ori sunt în alte cazuri, cineva îl prelucrează, dar nu achită pentru că spune că eu nu sunt proprietar. Mulțumesc frumos! Și eu vă mulțumesc, domnul primar. Sper că toată lumea a reținut cele patru întrebări. Vă rog, pe rând, cine? Poftim? Dacă permiteți, eu am să încep cu mai ușoare întrebări, că apoi să lăs deja colegii mei de pe. Da, bine. Deci prima, cu acele cote care sunt în paragină, care sunt animalul, nu puteți găsi proprietarul. Eu am mai spus că, de fapt, în loc să vă pare că a fost, acum se face lucrările masive, se vor face, deja sunt contractate lucrările. În procesul de executare a lucrărilor vor fi, dacă nu se identifică cine sunt proprietari, atunci terenul va fi înregistrat ca proprietate a autorității publice locale, provizoriu. Dacă timp de 10 ani de zile nu vine niciun titular, deci niciun moștenitor, după 10 ani de zile înscrierea devine permanentă, deveniți proprietar cu drepturi depline. În perioada asta de 10 ani de zile puteți face practic tot în afară de a dispune de bunul ăsta, adică de a-l vinde. Puteți să-l dați în arendă, puteți să deciți altfel soarta lui, doar că nu puteți să-l vindeți. Asta la fel este... Asta este clar. Sunt coi de teren care au fost transmise proprietari. Sunt deja titluri. Dacă noi cunoaștem proprietarii, dacă sunt titluri, atunci problema dată depășește cadrul proiectului. Fiindcă eu înțeleg că se așteaptă ca un fel de a doua venire că să fie soluționate toate problemele funciare. Ele nu vor fi. Proiectul are obiectiv foarte clar. Ceea ce n-a fost înregistrat, să fie posibil de înregistrat, ca apoi deja să urmăm calea. Dacă noi știm cine sunt moștenitorii în cazul dat, deja intervine o altă situație, că trebuie găsiți moștenitorii, trebuie să gestionați terenurile astea ca autoritate publică locală. Despre lipsa de rezultate după prima fază a proiectului și a doua fază a proiectului, deci evaluările care au fost făcute anterior, că asta n-a influențat bugetul, așa ați spus dumneavoastră, deci vreau să concretizez, aveți în vedere nu ăștia primii 2 ani de proiect, fiindcă aici s-a făcut primul proiect de cadastru care a fost. Vreau să vă spun că atunci a fost făcută evaluarea apartamentelor, caselor de locuit în orașe și în municipiul Chișinău și municipiul Bălți, bunurile imobile comerciale și industriale de teritoriul țării, terenurile agricole cu construcții pe ele amplasate, depozite agricole sau oricare construcții, da. Loturile pomicule cu case sezoniere și garajele pentru transport individual. Începând consecutiv, a fost o mai lungă perioadă de timp, dar începând cu anul 2005, practic în fiecare an, aceste bunuri imobile intrau în impozitare conform noii valori. Deci mari beneficiari au fost orașele, desigur, în cazul dat, inclusiv municipiul Chișinău, în care se aplică valoarea de piață, dar pentru bunurile imobile din sate, unde nu s-a făcut evaluarea, și pentru terenurile agricole nu s-a făcut evaluarea, au fost mai multe discuții purtate, să cere sau nu, fiindcă valoarea era la un moment dat foarte joasă, nu au fost făcute evaluările și nu se impozitează respectiv. Și la treia întrebare care ține de fondul forestier, cine va determina cine e proprietarul, de fapt, în urmă, să rog colega mea de la APP. De fapt, întrebarea noastră rezidă din prevederile hotărârii Guvernului 63 cu privire la delimitare, care invocă în mod expres cine intră în componența comisiilor de delimitare în cadrul programului, în afara programului, când selectiv, când masiv în afara programului, adică sunt invocate în mod cert cine intră în cadrul comisiilor de delimitare. Și în mod nemijlocit, când merge vorba de masiv, în mod nemijlocit reprezentantul autorității publice locale de nivelul 1, inclusiv de nivelul 2 și inclusiv specialistul în domeniul care e inginerul cadastral sunt membri ai comisiei de delimitare. Și inclusiv și deja și alte autorități care autoritatea care de mijlocit administrează, entitatea care gestionează, agenția proprietății publice, sunt invocate, adică în hotărârea dată sunt enumerați cine intră în componența comisiilor respective de delimitare. Doamna președinte, eu foarte mult aș vrea să menționez doar un lucru, fiindcă știu temerile care sunt la mulți primari, noi discutăm destul de des, inclusiv și cu domnul primar de la Loză v-am discutat. Primăria va avea un cuvânt de spus de fiecare dată. La
pe picior de egalitate, părerea mea, fiindcă sunt doi parteneri la egal, reprezentanții statului și reprezentanții autorității publice locale. Și procesul verbal, așa cum prevede ați hotărât de guvern, poate și nu fi semnat de către reprezentantul primăriei, dacă nu este de acord. Deci nimeni nu impune și nimeni nu roagă cu desilă să fie semnate procesele verbale. Proiectul nostru prevede și o procedură, ce facem atunci când nu este consens pe un anumit teren. El rămâne zona litigioasă, până se clarifică statul. Deci asta nu împiedică desfășurarea în continuare a proiectului. Noi o să-l avem cadastrat, pe hartă el va exista, fiindcă asta e cel mai important. Cât nu sunt pe hartă reprezentate terenurile, ele se rup bucățică de bucățică în zonele care sunt mai interesante. Și apoi problema rămâne peste 50 ani de zile că trebuie soluționată. Că aici un teren a statului dispărut cumva printr-un miracol, printr-o schemă făcută de nu știu cine, acolo dispare un teren la primărie. Deci noi vom cadastra, le vom pune pe hartă și vor fi marcate ca zone litigioase. Între timp, statul cu apeleu deja vor discuta, vor negocia pentru a determina cine este proprietarul de fapt. Dar spuneam tot timpul primarilor, fiindcă și statul, inclusiv reprezentantul statului, la negocieri vii cu materiale, la negocieri vii cu dosarul tău, că ți-a aparținut, de unde provine terenul ăsta și discuți cu partenerul. Mulțumesc! Sper că nu ați obosit încă prea tare, pentru că deja două ore avem deja de discuții și mă numesc Igor Cristal, sunt președinte al Reseliei Specialiștilor în domeniu din cadrul autorităților administrației publice locale. Mă refer la specialiști în relații funciare, care sunt afiliați la CALM. Și vreau să fac câteva remarci asupra celor discutate și este, cred că nu doar opinia mea că acest proces, dacă nu va fi impulsionat acum, atunci el nu va avea rezultatele pe care le așteptăm. În opinia mea, o parte importantă de lucrări este în seama agenților publice, în mod special a celor care activează în administrație publică locală, pentru că vizează în primul rând de colectarea datelor inițiale, lucru cu arhiva, cu oamenii, colectarea de date, sistematizarea acestora și, nu în ultimul rând, verificarea rezultatelor lucrării, adică această lucrare cadastrală care se face, oricum ea este în responsabilitatea persoanelor care trebuie să verifice și să propună Consiliul Local să aprobe aceste rezultate. De aceea, părerea mea a fost și este că bugetul acestui proiect urma să privadă sporuri salariale pentru munca suplimentară a agenților publice, în mod special din administrația publică locală. Este prevăzut de legea privind salarizarea în sectorul bugetar acest mijloc de remunerare ca sporuri suplimentare pentru munca suplimentară. Dacă nu vom avea aceasta, vă asigur eu că resursele umane care vor trebui cooptate în acest proces, ele pur și simplu se vor eschiva în fel și chip, inclusiv prin plecarea în concedii, prin alte mijloace și la urmă rezultatul va fi nu cel care îl așteptăm. Deci asta este prevăzut de legea specială în domeniu. Practica arată că, într-adevăr, știți, omul trebuie să fie interesat ca să, eventual din timpul liber, să acorde timp necesar proiectul acesta, ca el să poată fi, adică, respectiv remunerat pentru munca suplimentară. Asta e un aspect, dar sunt și alte aspecte ce țin de cadrul normativ, care, în opinia mea, urmează de urgență să fie modificat. În caz contrar, iarăși vor fi blocaje și nu va dura mult timp ca să vedem aceste blocaje. Deci, în primul rând, ce ține de regulamentul 63 aprobat prin hotărâre de guvern privind la delimitarea proprietății publice. Și viziunea CALM-ului și viziunea administrației publice a orașului Chișinău, care a participat la dezbaterile publice privind promovarea acestui regulament care s-a făcut în 2018-2019, acest regulament a fost promovat de Agenția Proprietății Publice. Și în comun cu Agenția Relații Funciare și Cadastru. Și s-a expus faptul că Agenția Proprietății Publice urmează să participe doar în comisiile de delimitare a terenurilor proprietate a statului, respectiv administrație publică locală, să participe în comisiile de delimitare a proprietății unității administrative teritoriale. Respectiv, oricum, la un final, la un triunghi, ajunge un punct acolo unde de fiecare își verifică cealaltă parte ce a delimitat. Și ea, oricum, dacă este în disonanță, în dispută, se duce în instanță de judecată. Nu, la etapa inițială nu este necesar de a participa, pentru că fizic Agenția Proprietății Publice nu a putut și nu va putea niciodată să participe în toate localitățile, în comisiile și să cunoască fiecare parceluță de pământ în localitate din Ocniță sau din Iedinița sau din altă localitate, dacă este a statului sau nu. Toate instituțiile și autoritățile statului urmează să
vină cu propuneri care sunt bunurile statului pe un anumit teritoriu și Agenția Proprietății Publice să participe în comisiile de limitare anume la cele care sunt identificate de autoritățile statului, pentru că bunurile statului au un caracter exhaustiv, ele sunt limitate, nu putem spunem că e ceva care poate fi și asta, și ceea, și ceea, adică iată, după principiul ăsta nu s-a mers și Agenția Proprietății Publice s-a inclus în toate comisiile de limitare. Iată, asta un aspect. Al doilea aspect este că însuși articolul 7 din legea specială 29 din 2018 cu privire la delimitarea proprietății publice, în opinia mea, are un caracter revizionist, pentru că acest articol el încalcă mai multe principii de drept, cum ar fi neretroactivitatea legii civile, securitatea raporturilor juridice, adică încălcarea principiului securității raporturilor juridice, pentru că el face trimitere la o anumită etapă, să zic așa, temporară, da? La o anumită dată, care ignoră anumite procese și anumite etape, inclusiv ce ține de modificări legislative, de tranzacții în circuit civil și așa mai departe, și ne aduce la o anumită etapă anterioară, care vă asigur eu că va genera multiple neclarități, cel puțin dacă nu litigi. Asta e alt aspect care urmează a fi clarificat în opinia mea, și vreau să mai menționez încă faptul că în Chișinău lucrările acestea au fost desfășurate și țin de administrație publică locală încă mult timp în urmă și era un model prost sau bun, dar el a fost aplicat și s-a ajuns la etapa de înregistrare masivă a terenurilor care au fost aprobate și s-a ajuns la impasul acela că Agenția Proprietății Publice a intervenit ca să examineze așa fiecare terenuț în parte până a fi înregistrat. Și am ajuns până la un blocaj că practic nu putem înregistra acum terenurile care au fost aprobate. Și evident că părerea mea că în programul de delimitare și acest proiect urma să prioritizeze, pentru că importanța și valoarea terenurilor din Chișinău este mult mai mare decât a celor de la Ocnița. Să fie soluționat finalizarea aceasta într-un termen cât mai rapid posibil și să nu lăsăm pe 2023 sau chiar 2022 și exemplul, modelul Chișinăului, că au existat așa dispute dintre Agenția Proprietății Publice și Administrație Publică Locală, cu siguranță că el va fi perpetuat și va fi la întreg acest proiect dacă nu vor fi soluționate chestiunile acestea de principiu și de sistem. Deci, ce ține de doamna primar, dacă nu greșesc prin Zoom, a pus întrebare referitor la lichidatori și la bunurile aflate pe teritoriul unităților administrative teritoriale. Eu cred că și proiectul despre care discutăm trebuie să țină cont de modificările legislative care au intervenit pe parcurs ce ține de instituirea superficiei legale asupra terenurilor pe care sunt amplasate construcții sau încăperi proprietate privată. Și consiliile locale și Agenția Proprietății Publice pentru terenurile statului, conform acestor modificări, merge vorba de legea 133 din 2018, care a intrat în vigoare la 1 martie 2019, de modernizarea codului civil și modificarea unor acte legislative, trebuie să aprobe hotarele acestor superficii legale care s-au instituit de drept de la 1 martie 2019. Părerea mea că acum când se vor delimita aceste terenuri pe domeniu public și privat, consiliile locale concomitent vor trebui să stabilească printr-un punct separat că pe anumite terenuri care urmează la fel să fie identificate, și ele sunt foarte simple de identificat pe motiv că se face trimitere la data din 1 martie 2019, să fie existat în Registrul Bunurilor Mobile înscrieri privind dreptul de proprietate la nivel de construcție sau încăperi. Și aceste terenuri să fie stabilite că sunt cu superficie legală. Și consiliile locale vor urma să perceapă plata pentru folosirea acestor terenuri. Plăți care se duc în bugetul local sau Agenția Proprietății Publice pentru terenurile statului, dacă vor fi așa, terenuri. Iată, asta am vrut să fac remarcă încă. Și încă asupra hotărârii de guvernul 161, care a fost aprobată în februarie 2009, dacă nu mă greșesc, da?
Această hotărâre de guvern a fost contrar prevederilor legislației în domeniu, pentru că Agenția Proprietății Publice și-a adunat mai multe sute sau mii de terenuri pe teritoriul Republicii Moldova, prin care le-au inclus în câteva liste și au spus că acestea sunt terenuri proprietatea statului, contrar prevederilor legislației în domeniu, care stabilea că așa hotărâri putea să intervină doar în rezultatul delimitării. Adică s-a trecut peste procesul legal care trebuie să fie cu delimitare, cu tot, și s-a ajuns la final, când deja s-a aprobat lista. În opinia mea, această hotărâre trebuie să fie cel puțin revizuită sau abrogată, pentru că va crea iarăși dispute ulterioare referitor că au existat așa prevederi în hotărârea aceasta și ele urmează să fie ca bază la procesul de delimitare. Știți cum? Ca un fel de probatoriu înainte de judecat. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Ceea ce a spus este... multe, într-adevăr, domnul Crican, eu îmi cer scuze, am uitat doar o singură întrebare ca să nu mai revin. Tot legat cred că de aceea ce ai spus. Nu. De regulamentul cu evaluarea. Părerea mea că trebuie să trecem peste paradigma de evaluare. Adică noi ne concentrăm că da, trebuie să fie un regulament foarte bun și așa mai departe. Părerea mea este că noi trebuie să trecem peste paradigma de evaluare, care într-adevăr e un proces îndelungat, complicat și așa mai departe. Noi trebuie să simplificăm absolut la maximum acest proces, cum a spus doamna Buzu, că trebuie să fie automatizat la maximum. Câteva secunde, asta trebuie să fie un proces 100% automatizat și implicare minimă din partea celor care participă în procesul acesta, că cu siguranță că vor exista erori, cu siguranță că vor exista devieri de la prețurile reale ale bunurilor. Dar mai important este să le evaluăm pe toate decât să avem o corectitudine maximă. Într-adevăr, dați-mi voi să, cum spuneți, să implementăm și regulamentul pe care a fost aprobat, nu de mult, deja o să avem unele rezultate, poate la sfârșitul anului curent, în urma lucrărilor de evaluare. Da. Noi tot timpul am fost, doamnă președinte, stimați colegi, deci, practic, noi tot timpul am fost pentru aceea să modificăm permanent, să monitorizăm orice act normativ care a fost elaborat la nivel de parlament, lege, guvern, hotărâri de guvern, atât și instrucțiuni, oare celelalte, acte normative elaborate chiar de o instituție publică centrală pe intern. Astăzi noi spunem, dacă trebuie să modificată hotărârea 63. Dar suntem de acord să discutăm acest subiect, pentru că lucrurile pe care le-ați menționat acum, ele au fost discutate și la elaborarea acelui document. Și noi am pus toate avizele în tabela de sinteză și am zis că delimitarul nu este o procedură, trebuie să fie cât mai transparentă. Și acum să spunem că, da, aici Agenția Proprietății Publice trebuie să includă în procesul de lucrări de delimitare, în acel caz. Nu, este foarte greu. Și, într-adevăr, că s-a luat o decizie, mi se pare că, totuși, cât de cât corectă, pentru a avea un lucru cât mai transparent. Încă o dată mă refer la acest lucru. Și suntem și dacă vin aceste idei, sugestii, putem să le discutăm, mă rog, în orice timp, dacă ele se acumulează, pentru că, într-adevăr, proiectul deja derulează deja de câțiva ani de zile, și să le punem pe masă atât să vedem pe fiecare poziție. Bine, RFC-ul este responsabil de elaborarea politicii pe domeniul respectiv. Noi suntem gata și vă spun, adresați-ne orice timp, cu orice sugestie și suntem gata să le discutăm. Pe platforma noastră internă, la nivel de experți, cu colegi, și să facem grupuri de lucru pe fiecare, spune, dimensiune. Ce se referă la delimitare, ce se referă la înregistrarea proprietății. S-au comut foarte multe întrebări. Deci noi suntem foarte deschiși pentru o colaborare colegială. Da, știți, dar eu iar și la smer cu întrebările care sunt mai scurte, în răspuns că colega mea după aia spre deja parte cu delimitarea proprietății. Deci, domnul Cristal, da, proiectul a ținut cont de toate cuile care ne le-am bătut în cap în anul 2014-2017 cu delimitarea pe municipiul Chișinău. Deci așa a fost revizuită și procedura și abordarea și modul în care se pregătesc toate materialele, fiindcă ne străduim să ne ținem de buchea legii ca să nu trăm apoi în pas de refacerea lucrărilor. Și vestea bună care vreau să vă dau, că municipiul Chișinău este deja licitat, deja este determinat și compania care probabil va fi câștigător, suntem în perioada acum de adjudicare a contractului
și din 35 de localități sunt 18 care deja intră în contractul dat. Din păcate nu este mare îmbulzeală la ușa proiectului ca să vină să lucreze piața municipiului Chișinău, cred că înțeleg că este destul de complex lucrul ăsta, dar 5 sectoare municipiului plus cele mai mari orașe sunt incluse deja în activitate care va începe în anul 2021. Referitor la superficie legală, eu înțeleg cuvântul proiectul registrare și evaluare funciară, înseamnă că tot ce ține de funciar trebuie să fie soluționat, dar vreau să ne întoarcem la obiectiv. Este vorba de a determina proprietarul în primul rând, fiindcă superficie legală nu este atât de simplu cum pare la prima vedere, mai sunt niște acțiuni de făcut și dacă nu determinăm proprietarul, e mai complicat, ne extindem prea mult timp cu alte drepturi reale care trebuie să fie registrate în registru. Deci, superficie legală nu intră în obiectivul proiectului. Și referitor la evaluare, deci dacă n-ați știut până acum, evaluarea în Moldova a fost computerizată tot timpul. Deci cu, cum spune doamna Buzu, click pe un buton 15 secunde, s-a făcut din anul 2004 până acum. Cel mai complicat este procesul de a ști pe ce trebuie să faci click-ul ăsta și de a introduce în sistem toată informația, pentru că știm chiar prin municipiul Chișinău, în jurul de 10% din bunurile care noi le avem înregistrate, din număr total, sunt bunuri care sunt neautorizate, sunt bunuri care sunt nefinalizate, construcții și asta constituie cea mai mare parte a pierderilor din bugetele locale. Și este foarte important de a face evaluarea asta, nu oricum mai repede, important să avem o evaluare înscrisă, fiindcă în baza ei se calculează impozitul. Ori dacă noi erodăm încrederea cetățenilor că la baza calculării impozitului este o evaluare reală, asta o să ducă la foarte multe efecte ulterioare, neplată de impozit, neîncredere în autoritatea publică locală. De ce echilibru trebuie să oricum menținut pentru a nu provoca și aspectele negative care vin cu sine, vine cu impozitul până urmări mobile. Aici eu închid și te fac delimitare. Delimitarea aș vrea să-l completez pe domnul Crigan. De fapt, excluderea statului din formula coordonării dosarelor cu ce ține de delimitare, adică n-ar fi ok și n-ar fi corect din considerentul că, de fapt, statul, până la momentul de față, recunoaștem așa cinstit, nu știe proprietățile care le are, pentru că proprietățile au fost transmise în administrarea mai multor ministere, care la momentul de față n-au asigurat înregistrarea în modul corespunzător a patrimoniului respectiv și în procesul de delimitare, formula care s-a găsit la momentul de față în regulament e cea mai ok formulă, pentru că atât când merge vorba de delimitarea proprietății statului, cât și autorităților publice locale, toți actorii să fie implicați pentru a asigura în mod transparent determinarea apartenenței și cu ulterioară înregistrarea proprietății respective. Ce ține de hotărârea 161, domnul Cristal, hotărârea 161, ea de fapt prevede 4 anexe, dacă dumneavoastră ați cercetat-o bine. Prima anexă și a doua anexă se referă la toate terenurile care s-au aflat până acum în gestiune, în administrarea la autoritățile publice centrale, fiind ele delimitate, nedelimitate și care s-au dispus transmiterea într-o asigurare administrării în scopul modificărilor care au venit la articolul 7 din legea 121. Dar în anexele date se regăsesc și bunuri nedelimitate, care pe parcurs, atât cât adică survine procesul de delimitare pe raioanele respective, se supun delimitării și se introduc fie în anexa numărul 3 sau în anexa numărul 4 din hotărârea dată, cu ulterioara corectare a erorilor de suprafață sau ce este acolo, în anexa 1 și 2. Asta e. Ceea ce am vrut eu să adaug. Îmi pare rău, dar nu pot să nu intervin. În primul rând, în continuare, ce a spus domnul Cristal și doamna Natalia. În hotărârea de guvern 63 cu privire la aprobarea regulamentului de limitare a bunurilor imobile, este o prevedere expres că statul și instituțiile acestuia, în termen de 6 luni de la aprobarea acestei hotărâri de guvern, va face inventarierea bunurilor pe care le deținem proprietate și le va prezenta agenției proprietății publice, care la rândul său, la solicitare, va prezenta aceste date autorităților publice locale. Dacă acest exercițiu ar fi fost făcut în strictă conformitate, cum este prevăzut în actul normativ, atunci dispare și discuția asta fără sens, unde trebuie statul să participe în proceduri de limitare și nu. Pentru că statul, dacă și-ar puncta foarte clar care este proprietățile lui, restul rămân proprietatea unității administrativ-teritoriale. Ori proprietățile statului, eventual, sunt mult mai puține decât proprietățile unităților administrativ-teritoriale. În ceea ce ține că ministerile nu știu ce proprietăți au, mă scuzați, dar atunci cum le administrează? Pentru că proprietatea, noi pe aici încercăm să penalizăm proprietatea privată, care nu-și administrează în mod corespunzător bunurile, pe când statul pretinde a deține cât mai multe proprietăți, este scutit de toate impozitele și taxele locale, pentru că el e statul,
și în același timp pretinde la cât mai multe proprietăți fără o capacitate de administrare a acestora. Asta e pur și simplu ca o remarcă. Și ca să nu mai intervin, domnul președinte, dați-mi voie să finalizez acum. Mulțumesc. Eu totuși aș vrea să aud de la autoritățile responsabile de implementarea acestui proiect, care, ce calificativ ar acorda ei pentru realizarea obiectivelor în cadrul proiectului. Din moment ce însăși Banca Mondială pentru progresul global în implementarea acestor obiective le-a dat un calificativ moderat nesatisfăcător și pentru PDO moderat satisfăcător. Și care totuși în viziunea lor este cum o să fie în română, deadline-ul. Când autoritățile publice locale din localitățile rurale vor avea pe masă valoarea bunurilor imobile și vor putea aplica din ce an impozitul pe bunurile imobile. Vă mulțumesc! Eu am să răspund la calificativul pentru proiect și cu referire la ceea ce a punctat și Banca Mondială. Și m-a referit la asta în discursul meu, de fapt. Banca Mondială pentru PDO-uri, pentru Project Development Objective, da? Deci obiectivele de dezvoltare a proiectului, l-au pus moderat satisfăcător. Deci asta înseamnă că noi mergem în progres cu ceea ce ne-am propus noi inițial, KPI-urile care sunt identificate pentru proiect. I-a pus moderat nesatisfăcător pentru indicatorul de proiect per general, pe motiv că Banca Mondială ca finanțator cu adevărat evaluează progresul proiectului, raportând suma dezbursată, suma valorificată și cu planificarea care a fost făcută pe proiect. Și am spus la începutul discuției că marea parte a cheltuielilor pentru partea de lucrări de cadastru, ele sunt planificate pentru sfârșitul contractului. Deci noi avem astăzi în derulare 24 de contracte, care, da, cu adevărat n-au ajuns până la bun sfârșit, dar domnul Morcov, noastră, la fel știți și înseamnă lucrare cadastrală, sunteți din domeniu și având în vedere toate problemele, cu cât mai târziu se încep lucrările astea, că noi tot timpul atenționăm, cât mai târziu noi finalizăm lucrările de cadastru, cât mai complicat o să fie de găsit documentația de drept, de restabilit documentația dată, de găsit oamenii și de făcut un cadastru corect, ca să ne întoarcem peste 10 ani de zile, iarăși cu solicitări de haideți să mai corectăm erori după a doua corectare a erorilor. Asta ar fi inacceptabil deja. Deci noi, conform hotărârii de guvern, 10-30, care a fost modificat în 2020, ne-am planificat până la sfârșitul anului 21 să inițiem lucrările în raioanele despre care am vorbit. Practic, două treimi din țară să fie inițiate lucrările. Da, ne-am planificat și finalizări de lucrări câte data asta în Ocniță, în Iedeni, în primele raioane care au fost, dar n-a fost să fie din mai multe considerente. Unele obiective, și am să spun și inclusiv și pandemie, care erau închise sate în care nu puteam să mergem să facem consultările publice, sau nu puteam să mergem să colectăm datele, altele de, da, de acord și poate de proastă organizare a activității executanților lucrării, fiindcă ca să intri într-un contract și trezești că nu ai suficient specialiști certificați, că nu ai suficient resursă umană, cred că asta nu este un bun management. Deci așa am acceptat până la urmă ca să vedem ce face și experiența internațională dacă vine pe asta noastră, să ne învețăm măcar a gestiona contractele și lucrările. Deci noi către anul 2021, în două treimi din țări, pornim lucrările pe viu cu contracte semnate. Au rămas așa de mult, două luni au rămas până la finalitate. Deci noi avem pe sfârșitul anului de făcut încă trei licitații maxim, două minim. Asta este Ungheni suplimentar, Creuleni și Dubăsari, care deja sunt pe rol ca să fie anunțate. Și în anul 2022 să finalizăm partea de sud a țării, contractarea lucrărilor. Deci noi în toate raioanele țării am început deja lucrările. Unde la stadiul de executare a lucrărilor cadastrale, unde la stadiul de pregătire a primăriilor pentru faza de lansare a licitației. Fiindcă și asta durează 3-4 luni, că spunea domnul Cristal că nu sunt specialiști, păi noi în proiect avem specialiști angajați care stau în mare parte de rând cu primăriile, ajută să prefecteze documentele. Unde mai intensiv să lucrează, unde mai depinde de capacitățile și a primăriilor, dacă au nevoie de suportul nostru. Deci dacă e să măsurăm în bani cheltuiți, da, 3%, asta este sub nivelul care îl așteaptă Banca Mondială. Pe de altă parte, cu partea de lucrări cadastrale, eu cred că în situația în care noi suntem, noi am făcut maxim posibil ca să recuperăm timpul ăsta pierdut de pandemie. Cu ce ține de alte componente ale proiectului, componenta B este cea care cel mai mult acum șchiopătează, dar aici nu depinde foarte mult de companii sau nu depinde foarte mult de factori externi, care nu trebuie să doar noi trebuie să mobilizăm. Componenta C sunt destul de sigure, fiindcă astea sunt contracte mari,
aici banii se vor glorifica foarte repede și produsele sunt destul de bine documentate ce trebuie să primească la finalitate beneficiarul. Deci, eu cred că în situația resurse umane, instituții ale statului, instituții locale, capacitatea de resurs umană, noi suntem la, eu aș lua așa, nu nesatisfăcător, satisfăcător, dar bine, foarte bine, satisfăcător și nesatisfăcător, eu aș pune satisfăcător în cazul dat. Da, vă mulțumesc, doamna Matcov. Înțeleg că discuțiile merg spre final. Da, și lumea așa obosit, 2 ore și mai bine de discuții, dar este o temă de interes și pentru autoritățile centrale și pentru cele locale în special. Nu am să mă apuc să fac concluzii eu și generalizări, o să venim noi cu niște recomandări și concluzii la finalul procesului, da, exact, de audiere, dar din cele expuse aici este clar că există anumite rezerve, chiar dacă există o doză de optimism, oricum lucrurile trebuie luate foarte în serios, ajustarea cadrului normativ, dar și implicarea specialiștilor din teritorii și în special și motivarea lor, pentru că eu intuiesc că acest proiect are și o anumită componentă administrativă de achitarea personalului implicat în cadrul proiectului și atunci probabil că cei ce vorbea domnul Cristal despre motivarea celor din teritorii, poate ar fi și asta o soluție cumva să schimbăm lucrurile în procesul de colectare a datelor la nivel local, dar la fel este foarte important înțelegerea dintre delimitarea și nu doar delimitarea proprietăților, dar și delimitarea competențelor, pentru că aici este foarte important ceea ce discutam și cu reprezentanții de la PP, atunci când există bunuri care de fapt nu sunt gestionate, care nu aduc plus valoare, dar care necesită anumite cerințe din partea autorităților publice locale pentru întreținere, îngrijire, pază, bine, ca să nu intru în detalii foarte mari vis-a-vis de aceste proprietăți care de fapt nu sunt în o competență a autorităților publice locale. Pe de altă parte, statul nu motivează și nu susține eforturile autorităților publice în gestionarea și în acumularea veniturilor la proprii la bugetele locale și în baza acestor proprietăți care de fapt se află în teritoriul unităților administrative locale. Eu sper foarte mult că această discuție să aibă o finalitate și noi cumva să putem contribui la buna desfășurare în continuare acestui proiect. Mizez foarte mult pe continuitatea acestui dialog, pe menținerea unui dialog constant pe întreaga perioadă de desfășurare a proiectului. Mai văd o mână ridicată, doamna Tatiana Turcan, nu știu dacă este doamna sau probabil a rămas ecranul. Deci, acestea fiind spuse, dacă cineva din colegi mai dorește să mai expună, dacă nu, cred că am putea declara închise aceste audieri pentru ziua de astăzi. Vă mulțumesc mult tuturor pentru prezență, vă mulțumesc pentru implicare, succes nouă tuturor! O zi bună!